Bine ați venit în cadrul emisiunii noastre. Astăzi îl avem invitat pe domnul Anatol Basara. Bine ați venit la Craiova. Bine am găsit. Pentru că suntem de Ziua Femeii, 1 martie, am să vă rog să mă spuneți ce înseamnă pentru dumneavoastră femeia. Asta e o întrebare foarte interesantă. Fac și eu, cum spuneau bătrânii, dar ce nu înseamnă femeia? De fapt, întrebarea asta este atât de complexă și necesită un răspuns atât de vast și în același timp de profund, încât cu greu pot să răspund la asta într-o frază. Dacă am putea spune că femeia este, spunem, în totul, ar fi banal așa cumva, fără... nu este atât de profund, nu este atât de... Spunem totul, dar în același timp parcă n-am spus nimic. Femeia este o energie de un anumit tip întruchipată într-un corp uman și asta face, asta ne păcălește pentru că vedem că are două mâini, două picioare, doi ochi ca și noi bărbații și asta ne duce cu ideea că este cumva ca și noi. În același timp este, această energie este cu totul de altă natură. Natura ei este altă decât a bărbatului. Deține alte puteri, capacități și posibilități de care bărbatul de cele mai multe ori nici nu-și poate măcar imagina. În general, putem spune așa, dacă bărbatul este fiul cerurilor, femeia este fiica naturii, adică este însăși natura. Adică este viața în general și cea care dă viață, întreține viața în general aceea, în lumea asta materială. Este acea energie care ne face pe noi bărbații să stăm aici, în lumea asta, pentru că dacă această energie n-ar fi existat, probabil bărbații s-ar fi transformat încet, încet, așa, într-un fel de duh și ar fi undeva plecat pe vârful munților, undeva nemai creind atât de multe lucruri sau dezvoltând civilizația umană la cererea femeii. Pentru că psihologic, dacă stăm și observăm, o să observați că bărbaților le trebuie foarte puține lucruri pentru a supraviețui sau pentru a trăi în lumea respectivă. Toate celelalte le facem pentru că există o femeie, pentru că există o iubită, pentru că există o mamă a copiilor noștri sau chiar mamele noastre, pentru că există poate la mai multe femei și ea ne inspiră pe noi la acțiunile de tot felul, de la cele literare, artistice, creative, până la celelalte oricare acțiuni pe viața asta. M-am întrebat de multe ori oare cum vine o femeie la întrupare, practic. Ce calități o trebuie să aibă acel suflet ca să vină într-un trup de femeie? Păi, ea vine în suflet de femeie odată și pentru întotdeauna, pentru că Dumnezeu a creat lumea asta după anumite măsuri. Adică bărbatul vine, spiritul de bărbat sau duhul de bărbat vine spre întruchipare de fiecare dată ca bărbat, nu se schimbă cu sexele, și femeia vine de fiecare dată ca femeie, tocmai ca să-și împlinească natura sa în formă maximă. Iar când o femeie se împlinește pe ea însăși în formă maximă și același lucru îl face și un bărbat, dispare dualitatea yin-yang, adică devine un tot. Din doi se transformă în una, într-o singură, cum ar fi spus, ființă. Și asta este un scop al nostru care trebuie să realizăm încă aici pe pământ. Adică natură masculină sau natură feminină au făcut Dumnezeu pe toate, cu anumite măsuri, anumite parametri foarte bine definiți și ne naștem de fiecare dată în aceeași formă. Dar cum venim spre lumea asta, spre întruchipare, știți cum e? Eu cred că tot așa cum plecăm de aici. Adică undeva în ceruri, am putea așa să vedem, Dumnezeu sau cineva au forță să spune, uite, Marie, te vei duce pe lumea ceilaltă, adică asta. Și pentru că în trecut ai dezvoltat ceva, dar ceva la anumite capitole a rămas restantă, n-ai dezvoltat. Te vei duce în lumea ca la o sală de sport și vei întreține toate cele dobândite, dar va trebui să completezi ceea ce a rămas în urmă spre armonizarea sau spre echilibrarea întregii tale ființe și pentru a face pașii următori în calea evoluției tale.
Nu spun eu numai asta, spun tradițiile spirituale vechi, autentice, și aici nu avem de inventat un răspuns, pentru că răspunsurile sunt deja date. Adică din punct de vedere spiritual putem spune așa. Noi oamenilor nu ne mai rămas prea multe lucruri de descoperit. Toate sunt deja din punctul de vedere spiritual descoperite, cunoscute, ne mai rămas doar să împlinim. Aici suntem restanți fiecare cât și civilizația umană în totalitate. Vorbim mult, întruchipăm sau realizăm din ceea ce știm, din ceea ce ne-a fost deja dat cu lux de amănunte, realizăm foarte puțin. De ce? Pentru că probabil suntem ființe leneșe, să spunem mai corect, comode, ceea ce e același lucru. Și încercăm să ajungem înapoi în împărăția cerurilor, dacă sau să ajungem în maxima noastră dezvoltare, ca potențial inclusiv și genetic, pe calea minimă rezistență, ceea ce s-a prin calea comodă, ceea ce este imposibil. De fapt, e posibil, dar asta s-a întâmplat numai odată cu dezvoltarea civilizației întregime. Adică nu ne mișcăm separat, nu ne dezvoltăm, ci așa cum se dezvoltă civilizația. Adică din mii în mii de ani ceva înțelegem ca turmă deodată. În același timp sunt oameni care în cadrul civilizației noastre se dezvoltă de sine stătător, ieșind de zona de confort, făcând mulți pași înainte, dezvoltându-se și înaintând, adică trecând în fața civilizației umane. De aceea, nouă, câteodată, când întâlnim astfel de oameni, este greu să ne comunicăm cu ei, pentru că avem impresia că ei trăiesc cu 50, cu 100 de ani înainte, cumva. Deci viața e un fel de antrenament pentru dezvoltare, practic. Viața este viața asta pământească, în care ne merim noi, este o facultate, o universitate în care în fiecare moment al vieții ești pus în situația de a fi pedagog sau profesor pentru cineva și în secunda 2 poți să fii pus în situația de a fi elev sau ucenic sau discipol, adică tot timpul învățăm pe cineva prin diferite feluri, chiar și atunci când nu ne dorim. Și de fiecare dată ne învață cineva. Nu e obligatoriu un om, o situație, un context. Adică este o facultate în care spiritele au venit să se dumerească în raport cu creația, nimic altceva. Ei, în timpul liber mai facem niște bani, trebuie să supraviețuim, mai facem nu știu ce cariere. Dacă ne ajungem dincolo, nu cred că ne întreabă Dumnezeu care a fost cariera ta și cine ai fost tu ministru. Ce ai ministru? Astea sunt niște jocuri care le-ai inventat noi pentru noi. Nu cred că Dumnezeu îl interesează că tu ai fost ministru. Îl interesează ce ai dezvoltat tu din potențialul tău, în ce măsură, în ce fel, în ce mod, îți faci acolo undeva o contorizare și spune, uite, foarte bine, aici ai ajuns foarte sus, dar aici ai rămas undeva în urmă. Nu te pot lăsa așa, cu mânuțele slabe și nedezvoltate, te vei duce încă o dată în lumea eilaltă, te vei întruchipa în zona maximei întruchipării a Duhului și vei dezvolta mânuțele întreținând în același timp toate celelalte care deja au fost dobândite. Adică nu ți-ai bate joc de darurile divine, dar vei dezvolta și celelalte lucruri, celelalte potențialități ale tale spre desăvârșirea ta. Noi trăim pe pământul fostei dacii, pe o parte. Înainte femeia era preoteasă, era și mamă, era păstrătoarea focului sfânt. Cum or fi fost femeile în acele vremuri? Pentru femeie de astăzi care întinde din ce în ce mai mult să copie bărbatul, crezând că dacă devine semen lui o să devină mai fericită, mai liberă, mai independentă, mai puternică, lucrurile astea sunt, am putea spune, imposibil de imaginat, măcar de imaginat. De ce? Pentru că atunci erau veste, acum avem neveste. Înțelegeți? Vesta sau Vestala era o femeie care de mică era educată într-un anumit fel, într-o anumită moralitate, într-o anumită spiritualitate și crescând, ajungând la o anumită vârstă, erau pur și simplu, spunem, un fel de supra-oameni. Aveau capacități spirituale, sufletești și energetice atât de puternice și atât de multe lucruri puteau să facă, atât de multe lucruri cunoșteau și atât de mult în profunzime, cum ar fi, de exemplu, magie.
Oamenii au trăit folosindu-se de magie milioane de ani de știință, să folosesc relativ scurt timp. Și mai mult ca atât, știința de astăzi abia descoperă ceea ce cândva cu mii, cu zeci de mii de ani în urmă, poate chiar sute de mii de ani în urmă, oamenii făceau, practicau și nici astăzi nu putem găsi explicațiile științifice cum realizau acele lucruri. Exista o serie întreagă de puteri care astăzi femeia pur și simplu le-a pierdut. Le-a pierdut cu totul. Uite, exemplu, bucătăria. Bucătăria înainte era un laborator alchimic al femeii, unde femeia putea să trateze prin ceea ce făcea la bucătărie, soțul, familia, neamul, copiii. Astăzi femeile cedează din ce în ce mai mult laboratorul lor alchimic și îl predau bărbaților. Bărbații pot găti și vor găti chiar mai iscusit. Recunosc asta și femeile la bucătărie. Dar mâncarea lor nu este saturată de un anumit tip de energie pe care numai femeia o poate introduce acolo. O energie creatoare? O energie poate fi creatoare și poate, în același timp poate fi o energie absolut distrugătoare. Depinde de stările psihice sau emoționale acelei femei în momentul când ea gătește. Depinde cum gătește, în ce stare gătește, pentru ce gătește. Că o femeie s-ar putea să plămădească coca, aluat-o, cum se spune, în așa fel, într-o astfel de stare, încât nu va crește pâinea. Poate să facă, uite, pune murăturile la morat, cum se spune, și poate să nimerească într-o astfel de stare, înainte spunea că nu era curată, astfel încât murăturile se strică. Să taie maioneză, să udă o plantă și planta să usucă. Da, cel mai bine se vede la flori. Așa. Apoi, tot acea femeie poate să ude o plantă sau să vorbească cu un, ce știu, un animăluț din jurul casei care se află într-o boală, să vorbească, să-l mânghe cu astfel de stare pură și atât de profundă pe care numai ea, ca femeie, o poate dobândi în lumea asta, adică în natură, adică în lumea orizontalei, încât animăluțul respectiv se revine, miraculos câteodată, vindică. Astăzi, societatea, prin greșelile sale, inclusiv și educaționale, prin răsturnările astea de psihologie, de atitudini spirituale, a transformat femeia mai degrabă într-un fel de element social, deși el cândva, femeia era un element al centrului, adică era centripetă, adică ea ținea casa. Bărbatul pleca, venea la vânători, la război, ea stătea acasă, îl aștepta cu astfel de forță, încât de multe ori îi apărea și viața soțului la vânătoare sau la război, doar prin forța ei, prin dragostea, prin iubirea ei și prin puterea așteptării sale. Astea sunt lucruri care deja astăzi sunt cercetate științific și care demonstrează că comportamentul unui bărbat depinde și creierul lui în totalitate depinde într-o măsură extrem de mare de gândurile și emoțiile femeii la care el este conectat. Adică de acea femeie pe care el iubește sau femeia pe care îl iubește pe el. De an trecut bărbații se străduiau pe vremea dacilor ca să aibă cât mai multe relații pozitive, constructive cu femeile, adică să-l vorbească de bine sau să-l pomenească cât mai multe femei, pentru că atunci el avea o protecție, avea o putere mai mare decât bărbatul care nu-l aștepta nimeni acasă. Era și o frază foarte interesantă, chiar și în armata tartară, se spunea acolo așa, că dacă soldații se îngrijesc, adică dacă se mai birbăresc, înseamnă că există speranțe spre victorie, la victorie. Dacă soldații nu se mai îngrijesc, nu se mai birbăresc, nu se mai îngrijesc pe ei, înseamnă că nu îi mai iubește nimeni. Și atunci este o armată demoralizată, pierde puterea centripetă feminină care o dobândesc de la iubitele lor și atunci războiul poate fi cu mai mare ușurință pierdut. Ați vorbit de calitatea de vindecătorul al femeii. Astăzi sunt tot felul de curente, unele șamanice, care sunt cursuri unde participă femeile. Se poate redeștepta această putere vindecătoare în femeia modernă? Evident, totul în lumea asta este posibil.
totul se poate dacă se împlinesc condițiile necesare și suficiente. Ceea ce se întâmplă astăzi în societatea umană din perspectiva pomenită este nimic altceva decât mai mult o sminteală. Oamenii aleargă curente șamanice, nu contează care sunt curentele, contează dacă acele lucruri funcționează astăzi, adică dacă softul ăsta poate lucra pe hardul ăsta sau nu. Înainte femeile aveau un alt fel de hard, aveau altă, ca la calculator, exact ca la calculator. Nu se preiază programul. Nu se preia, adică aveau altă memorie video, aveau altă placă video, altă memorie RAM, altă conexiune la strămoși, adică alt wireless, alt internet cu totul, spune așa, exact între oameni. Altfel comunicau creierele între ele, fără cuvinte chiar. Pur și simplu altfel comunicau pentru că aveau alt tip de energie foarte fine care putea să penetreze spațiile respective. Inclusiv și spațiul conștiinței, inclusiv spațiul cognitiv, sufletesc sau chiar fizic, fiziologic. Astăzi e mult o sminteală. Fumblă și bărbații și femeile după tot felul de cursuri, tot felul de curente, lucruri care nu ajută de fapt la nimic, ci din potrivă mai mult îi smintesc. Adică și mai mult îi îndepărtează de cele, spunem așa, veșnice, nemuritoare, neschimbătoare, pline de putere, de har. Adică, cu alte cuvinte, mai mult se aleargă lumea după informații. Și după ce cumulezi toate felurile de informații, nimic nu se întâmplă în cele de urmă. Dimpotrivă, observăm că în urma acelor cursuri sau familia ar trebui să se întărească. Femeia și bărbatul ar trebui să înțeleagă lucrurile mai profund și ar trebui știi, să le organizeze după o anumită lege și o rânduire. Și rezultatul este exact invers, adică în urma cursurilor ei ajung să divorțeze, să se certe că eu am energie nu știu de care, tu ai energie joasă, energie pozitivă, energie negativă, adică vorbesc niște lucruri și de cele mai multe ori folosesc niște termeni care în practica spirituală pur și în mecanica spirituală pur și simplu nu există. Asta este și dovada că oamenii vorbesc, iartă Doamne că nu știu ce vorbesc, iartă Doamne că nu știu ce fac. Și este și dovada cea mai clară că pur și simplu nu știu nimic. Adică cum putem să spunem așa că trebuie să ne creștem, de exemplu, vibrațiile. Auzăm asta și la televizor și de la oameni care trebuie să avem mai pretenție. Trebuie să ne creștem vibrațiile, trebuie să creștem vibrațiile. Nu trebuie să creștem nicio vibrație pentru că murim. Ne ducem în disipație și așa suntem aproape la marginea prăpastiei, mai creștem vibrațiile, ne ducem și mai tare în disipație, adică efectiv murim. Trebuie să creștem într-adevăr ceva, dar acel ceva se numește înălțarea sau amplitudine. Și ce să facă femeia modernă, să ajungă la esența ei, practic? Este greu, înțeleg, dar cred că există o cale. Există o cale și există și un preț pe care femeia modernă nu este dispusă să-l plătească. Adică, mai nou, există așa o tendință psihologică, adică, știți care e chestia? Voi faceți lumea cumva, dați niște legi și eu, femeie, dacă e cazul, ce o să fac? O să mă conformez. Da, te conforma nu înseamnă că te-ai schimbat. Nu înseamnă că te-ai transformat. Doar ne conformăm. Uite, exemplu, luăm o femeie europeană și o ducem într-o, să spunem așa, într-o cultură, de exemplu, arabă. Ea acolo va fi nevoită să se adapteze la condițiile alea culturale, sociale, de fapt, la toate presiunile care există în acel mediu social, psihologic și psihosocial, ca să poată trăi acolo, ca să poată adapta. Dar asta nu înseamnă că ea a înțeles ceva, nu înseamnă că ea s-a transformat, înseamnă că ea s-a pătruns de ceva, ci pur și simplu... De cultura respectivă. De cultura respectivă. Ci pur și simplu mimează acele comportamente care psihosociale, care știe că sunt nepedepsite, sunt apreciate și îți ușurează, de fapt, viața. Adică, omul modern, inclusiv femeia, va face tot posibilul ca să se prefacă, că nu se preface. E o formă de artă, probabil. E o formă de minciună socială pe care, rolurile se numesc sociale, pe care odată cu dezvoltarea, cu industrializarea lumii, așa, și ieșirea femeii din matca ei, plecând în lume, au rămas casa fără nevastă, adică au rămas casa cu nevasta, în loc să fie cu vesta, cu nevesta. Au rămas copiii fără de mamă, în schimb au copiii acum, ce știu eu, au în casă o politiciană, o femeie puternică. Dar nimeni nu are nevoie de o femeie puternică. Toți au nevoie de o femeie slabă.
din punctul de vedere, din perspectiva bărbaților. Și pentru că cât e mai mare slăbăciunea ei, cu atât e mai mare puterea ei în partea aialaltă, exact acolo unde noi bărbații nu avem. Altfel, dacă ea se comportă, imaginați-vă așa, uite, asta este o femeie cu caracteristicile ei absolut diferite decât ale bărbat. Întreaga ei fiziologie, creierul ei, structura hormonală și endocrină, psihoenergetica, psihomecanica, ei funcționează total diferit. Ăsta este bărbatul. Sau spunem așa, ăsta este bărbatul. Uite, eu am alte caracteristici. Eu nu o să dau doi bani dacă femeia are aceleași caracteristici ca ale mele. De ce? Pentru că oricât de dezvoltate sau nu, oricum eu sunt bărbat, odată un ving. Dacă are aceleași caracteristici prin suprapunere, uite, le suprapun, ea are aceeași ca mine. De fapt, e ca mine. De fapt, de ce m-aș căsători eu cu un bărbat? Dar, de fapt, deci nu trebuie mie așa ceva. Și, în general, noi, bărbații cu bărbații, avem alte tipuri de relații. Și când întâlnim o femeie care este ca mine, care mă copie, care o ajuns să fie chiar aproape că bărbat, nu dau doi bani pe caracteristicile ei. De ce? Pentru că suprapunându-le, eu tot cu cinci rămân. Vedeți? Dar dacă femeia are niște caracteristici pe care eu nu le am, contopindu-mă, relaționând cu ea, eu am 10 lucruri deja, nu 5. Și ea are și ea de la mine încă 5 și împreună suntem 10. O completare, un întreg. O completare întreagă, adică unesc cerurile și pământurile și avem totul la un loc. Dacă eu sunt cerurile și ea încearcă să fie și ea tot ceruri, nu o să reușească odată, niciodată până la capăt. Va mima chestia asta, unele mai cu succes, altele cu mai puțin succes. Depinde de capacitatea de a juca rolul. Adică de a ne preface. Umblând prin lume, caut oameni vii. În jurul meu am văzut mulți oameni cu sufletul goli sau fără suflet. Vorbesc de femei, unele sunt frumoase în afară, dar sunt goale interior. De ce lucrul acesta? Nu se întâmplă peste tot. De exemplu, datorită educației. De exemplu, în Rusia, mamele învață pe fiicele lor, pe fete, din mici le învață ca printr-o anumită formă de putere să-și domine celelalte adversare sau, cum să le spunem, șogorițe sau celelalte femei. Dar acea formă de dominație este. Adică te uiți la ea și zici că e pur și simplu o fată. Dar dacă e scăpat-o în fața noastră la un chef și e permis să danseze un dans, cum să spunem, poporul le-a pus pe botul pe labii pe toate celelalte femeile. Pe alta a scăpat o să spună poezie, când a spus o poezie, i-a făcut pe toți să plâng. Alta cântă la pian, alta nu știu ce. La noi, fetele, în țară, datorită anumite educații, care vine tot de la mamă, că nu poate să educe nimeni mai bine o fiică decât o mamă. Și evident că mama va educa fiica în măsură străcăciunii sale. Și îi va transmite toate chestiile. Dacă ea tot timpul s-a certat cu bărbații, dacă ea tot timpul vrea să domine bărbații, așa și va învăța. Sau chiar dacă nu înveți verbal transmisia asta verbală, pur și simplu copilul vede la mamă cum trebuie să fie o femeie, crede că asta este cel mai bine, crește mai mare și repetă soarta. Da, repetă soarta mamei. Adică dacă mama a fost divorțată, și fiica va fi divorțată. Pentru că ea nu știe cum trebuie să comporte o fată decât cum vede la mama sa. Aici, acum, dacă ne uităm la noi în țară, trebuie să spunem asta, sunt o mulțime de fete extrem de frumoase, degeaba. Pentru că nu sunt româncile noastre mai puțin frumoase decât rosoaicele. Și totuși, rosoaicele au mai mare trecere. Ucrainencele, de ce? Pentru că au alt tip de educație de mici. Le învață mama de mici să fie femei și să dețină un tip de putere feminină prin intermediul cărora se poată domina toate celelalte femei, adică să le încâștige, adică să le învingă fără de luptă. La bărbați, totdeauna învingerea se face printr-un anumit tip de luptă, fie că e psihică, fie că e fizică inclusiv. Ați văzut, bărbații se bat, după care rămân și prieteni. Fetele nu se bat, dar totuși se luptă între ele, prin vorbe, prin atitudini, prin gesturi. Așa. Și unele, și ele sunt învățate de mici să învingă, să devină câștigătoare fără niciun fel de luptă. Asta le dă o anumită putere interioară. Și foarte puține, adică le învață din mici să nu semene cu bărbații.
să fie total diferit. Și noi am avut în România așa o perioadă de timp în care băieții se educau separat față de fete. Fetele într-un liceu, băieții în altă parte și țineau așa ca special, ca fata pe împlăvrosul și ani să păstreze maximum din ce îi dat ei ca prin natura sa. Iar băiații făceau, erau cadeți, așa mai militarizați în școlile lor, chiar purtau uniformă de și plăputul, îi țineau tot acolo plăvreau 18 ani ca ajungând acolo la 18 ani să păstreze maximum din ce înzestrat pe ei, să spunem așa, cerurile. Apoi când se întâlneau la 18 ani la baluri, dansau împreună, dai seama, la 18 ani puneai mâna pe fată, pe o fată și o strângeai lângă tine, deja le fierbea sângele în interior, o sărutai pe o fată și leșina. Astăzi, nici la grădiniță, nu cred că mai găsești cineva pe fetiță care s-o săruți și să măcar să roșească. De ce? Pentru că și-a pierdut, s-au jucat cu băieței împreună de mici, au copiat băieței pe fete, fetele pe băieței și ajungem astăzi să avem așa un fel de androgini. Nu mai sunt bărbați, semi-bărbați și restul femei în el, și nu mai avem femei, semifetiți și restul bărbați în ei. Și atunci, când ajung să se întâlnească la 14, la 12, că acum încep destul de vreme, nu mai au nicio diferență de potențial, adică cuplu s-a depolarizat. Fiind depolarizat, nu mișcă, e ca motorul electric care pătrunde curent acolo, dar nu pornește, nu se întâmplă nimic, nu, nici măcar nu roșesc, nici măcar nimic. Asta este o, din punct de vedere psihologic, este o catastrofă. Bine, dacă ne place, credem că asta este bine, o să vedem că o să treacă o perioadă de timp și o să avem de suferit. Și primele care o să sufere și o să doară, o să fie anume femeile. De ce? Pentru că ele fiind fiicele naturii, natura din ele, indiferent cum cât de mult am streca noi, psihologic, spiritual, natura nu putem streca. Și la fel și bărbatul. Natura din noi se va revolta. Natura organizației noastre, natura noastră matricială. La fel și bărbatul, cât de mult ai feminiza, natura ta spirituală, adică matrița ta cerească, odată, la o anumită limită de distorsiune, se va revolta și va încerca să te bage pe tine din bălării în forma ta matricială, adică să te aducă din bălării, adică din rătăcire înapoi în zonă. Dar atunci bărbații vor simți asta ca o durere spirituală, femeile vor simți asta ca o durere pur și simplu fizică și emoțională și vor ajunge să-și dea seama că toate femeile vor un bărbat, dar realitate bărbați în sensul adevărat al cuvântului nu avem. Pentru că dacă ne uităm astăzi oriunde, în jurnale, în reviste, din ce în ce mult se prezintă bărbatul așa un fel de femeie. Adică înzestrat tot felul de emoții, plângăcios, femeile sunt arătate din ce în ce mai mult așa un fel de cyborg, un fel frumoasă arată, dar să n-aibă emoții, să fie ca bărbatul. Și eu spun de la bun început, o femeie fără emoții, fără sfera afectivă emoțională dezvoltată, este un bărbat. Iar un bărbat cu o sferă emoțională foarte dezvoltată și una mentală slabă, e o femeie. Un artist. O să avem foarte mulți artiști în curând. Dacă nu trebuiască să apărăm patria, dacă va fi cazul, Doamne ferește, dar asta nimeni nu-i poate garanta că nu o să fie cazul odată, cândva, atunci ce o să facem cu fătucile? Ați atins un punct central pentru societate. Femeia ca mamă în familie. De ce nu mai iubește femeia maternitatea astăzi? Nu vorbim aici despre... O să încerc să evit problemele cum ar fi financiare, politice, economice de astăzi. Pur și simplu pentru că nu se stimulează. Adică pur și simplu se consideră că dacă ai mulți copii ești o fraieră. Sau că ești o țărancă. Adică ești proastă, n-ai avut altceva de făcut decât să faci copii. Pe când în trecut a avea mai mulți copii era... Țineți minte, chiar și pe vremea lui Ceaușescu. Mamă, eroină, nu știu ce, medalii, adică statul... Era cumva o putere a femeii? Era. Femeia, puterea ei e anume de reproducere. Capacitatea bărbatului, spunem așa, este de a strica ceva și de a face altfel. Capacitatea femeii este de a păstra. De exemplu, dacă... De a păstra.
ca acasă. Bărbatul o duce acasă, femeia păstrează. Dacă femeia e de acasă, își duce și la vecine, e nevastă proastă, nu? Așa se spunea. E nu numai că e nevestă, deja e rău, dar e și proastă, adică mai e de acasă și mai duce la vecine, și bărbatul, prin sudoarea, cum se spune, lui, prin efortul lui, poate chiar și prin riscurile lui de sănătate și viață, aduce acasă hrană, ce știu eu. Asta e funcția lui, să aducă, se plece de la centru către margini și se întoarcă înapoi cu ceva. Ca să-i ofere femeii, să-i pună la... ca ea să ce? Ca să poată întreține centru. Bărbatul e cu marginile. Acum, exact invers. Bărbații mai mult preferă să stea acasă, să gătească, femeile se duc la război. Sunt bune, chiar. Da, sunt chiar bune și femeile pleacă la război. Pleacă la vânat, pleacă la, ce știu acolo, cucerit. Și oricât de bună vânătoare aia să fie o femeie, credeți-mă că se întâlnește în faptul real, în fapt, că trebuie să stai gâtul căprioarei, se dovedește că nu este chiar bărbat. Deci nu are acel sânge rece, practic. Și nu are cum să-l aibă, pentru că ea este fiica naturii. Menirea ei este să... Să dea viață, să întrețină viața, să păstreze istoria, să păstreze arta, să păstreze cultura. Astea sunt funcții feminine. Tot ce e de păstrat, adică spre noi, e funcție feminină. Dacă femeia nu-și îndeplinește funcția sa, atunci asta se va manifesta într-un stat. Să va manifesta în civilizație în general. Adică ce? Lucrurile care trebuie să vină către centru, ele pleacă cumva către margini, pleacă în altă parte. Bărbatul trebuie să inoveze, trebuie să descopere, trebuie să cucerească noi spații, inclusiv spirituale, după care să o aducă și pe soția lui acolo. Adică, în trecut se spunea așa, o femeie va intra în rai sau în iad numai în spatele unui bărbat pe care ea însăși l-a împins către acolo. Astăzi femeile nu te împing nici către iad, nici către rai. Să duc ele singure. Dar ea nu va intra în rai, oricât de mult va bate la poartă și nici în iad, singură. Ci numai în spatele unui bărbat. Și asta este absolut. Asta este lege. Este lege care se întâmplă la nivel de celulă și se întâmplă în electromecanică, se întâmplă în electrofizică, se întâmplă în fizică, în oriunde. Universul ăsta este creat după legi, după anumită rânduială, după anumită ordine a lucrurilor. Și dacă noi avem fiță sau hacheță sau, spunem, sminteală în mintea noastră, să nu credem vreodată că Dumnezeu o să anuleze legile, măcar pentru o fracțiune de secundă, ca să îndeplinească hacheța noastră. Și totuși, ce să facă femeia modernă să fie fericită când este asaltată de griji, de stres? Păi, să ne gândim așa. Deja de la bun început găsim o contradicție. Fiecare femeie vrea să fie liberă și independentă. Este... Dacă e liberă și independentă, de ce ar avea nevoie de un bărbat? În afară de asta, orice femeie liberă și independentă visează să întâlnească un bărbat care să o domine cum ar fi, care să o stăpânească, care să fie mai puternic decât ea. Și atunci, pe de o parte vrei libertate și independență, pe de altă parte vrei un bărbat care să domine. Deja e o contradicție. Dar chiar și cele mai puternice femei spun că bărbații de astăzi nu mai sunt bărbați pentru că ei se tem de femeile puternice. Nu. Nu ne trebuie femei puternice, dar femei. Nu ca și cum femei. Nu pseudo-bărbați puternici. Că ea se transformă într-un fel de pseudo-bărbat. Și nu s-a găsit încă bărbatul ăla puternic care să mă stăpânească. Bărbații sunt prea slabi pentru mine. Bărbații sunt s-au afeminizat și nu pot să-mi găsesc un bărbat. Nu, tu nu-ți poți găsi un bărbat pentru că tu vrei să fii liber și independent. Și te transformi cu timpul în ceva care se numește semene bărbatului. Și noi, când întâlnim ceva semene bărbatului, îl tratăm semene nouă. Eu nu prea mă culc cu alt bărbați. Sunt niște bărbați care fac asta, dar e altă poveste. E o altă structură psihică a femeii? Evident. Dar nu trebuie să ne stăm mult pe gânduri. Asta este orice începător în psihologie va descoperi și numai în psihologie, în ale spiritualității. Primul lucru care îl descoperi inevitabil este femeia e o anumită construcție psihologică, psihoenergetică și psihofizică total diferită, dar atât de diferită încât e de pe altă planetă, putem să spunem. De pe Venus. Și bărbații sunt de pe Marte. Total altă structură psihică, total altă psihoenergetică și altă psihofizică. Funcționează, spunem așa, în parte, ambii și unii și alții, după aceleași lege ale creației,
dar modul de realizare, de auto-împlinire, de desăvârșire este total diferit. Deci funcționează altfel, cu totul. Da, se supun acelorași legi ale creației și ale Universului și a fizicii și a mecanicii și a hidraulicii și a ce vrem noi, că tot asta avem noi. Același lege a atomului și a particulei elementare, de exemplu, care... Dar modul de realizare și dezvoltare este total diferit, deși e pe aceleași legi. De exemplu, bărbatul e electricitatea, femeia e magnetică. Femeia are polaritatea minus plus, bărbatul are polaritatea și nord-sud. Cu totul altceva. Bărbatul transmite femeii o anumită energie care o electrizează, dar interiorul ei se transformă într-un magnet. Și dacă femeia are un magnet puternic, cum spunea înainte, vin încoace, un fel de vin încoace, se întoarce și capul, te atrage și pe tine, stă acasă, gândește numai la anumite lucruri și toate ei se dau pentru că ea îi dorește cu putere și e ferm convinsă că lucrul ăsta o să realizeze cineva, cine, bărbatul ei. Ea nu trebuie să facă nimic altceva decât să-și întrețină energetic bărbatul și dorințele sale. Și atât de tot. Și lumea se modifică. Ele își părăsesc zona, adică nu mai vor să fie magnet, vor să fie electricitate. Dar nu au mecanică, n-au mecanică interioară pentru ca ele la rândul lor să energizeze pe cineva. Astfel ajung să nu mai fie, să nu poată fi, spunem așa, o baterie care energizează pe cineva, dar magnetul deja și-l pierd. Uitați-vă chiar și în viața de zi cu zi. Un bărbat e ca telefonul. O femeie e ca electricitate, adică el chiar și în timpul dragostei are 80% baterie. O făcut dragoste, trebuie să mai așteptăm, nu mai putem, trebuie să vină energia așa, să încarce pe la vreo 50% și mai facem o dată. Femeia abia atunci s-a magnetizat. Femeia e ca un metal, ca un ac. Luați un ac și freacă-l de orice. Și o să vedeți că el, dacă îl punem pe o frunză, frunza aia pe apă, el o să ne arăte imediat sodul, nordul, sudul. Dar dacă are energia respectivă, care o primește de unde? De la o acțiune, adică nu din pasivitate, deci în acțiunea unui bărbat, dar dacă nu primește magnetul respectiv, ea se rătăcește, ea nu știe unde sudul, unde nord, unde e casa ei, unde... Se rătăcește pur și simplu prin viață, intră în bălării, se pierde. Ei, iar dacă eu sunt partea electrică a vieții și femeia este partea magnetică, noi doi suntem electromagnetică. Adică eu dau energie, tu ai magnetul și începe motorul să se învârte, începe să întâmple în viața noastră real ceva. Eu aduc energia acasă, inclusiv și energia hranii, energia banului, energie. Iar femeia transformă asta într-un magnet. Se mișcă, noi doi începem să fim fericiți. Dacă tu începi să fii magnet și ai electricitate și eu electricitate, când ne atingem, ce facem? Nu numai că se resping, sar scânteii. Și apropo, când sar scânteii, așa este făcut în naturile noastre, natura noastră, încât rezistențele bărbatului nu vor sări când se conectează. Dar rezistențele care fac ca tu, bateria ta să nu se consume cu totul și nu se prăjească acolo, vor sări. Și atunci femeia leșină sau face ceva. Deci ea încerca o femeie să fie altceva decât i-a dat Dumnezeu să fie. Adică asta înseamnă că ea nu e mulțumită cum Dumnezeu a creat-o. Ea vrea să fie altfel, să dobândească altă natură decât deja Dumnezeu a creat-o. Adică ea nu e mulțumită de creația lui Dumnezeu. De aceea și în viață, dacă o să ne uităm, avem totdeauna impresia, în orice popor ne înduce, că parcă bărbații trăiesc mai ușor. Parcă viața pentru ei e mai simplă. Parcă se împlinesc cumva mai ușor. Parcă sunt mai mulțumiți de ei. Da, pentru că ei de-a lungul milioanelor de ani nu s-au abătut atât de mult de la calea lor cum au făcut-o femeile. Sunt mai împăcați cu sine. Mai împăcați, acceptați și sunt pe cărarea lor. Foarte puțini bărbați vin dorind să fie femei în lume. Ca să feminizează, asta e cu totul altceva. Și aici este tot o lege din ce cauză se întâmplă chestia asta. Dar de la perioada industrializării lumii, așa, foarte multe femei vor să fie bărbați. Și fiecare femeie când părăsește zona ei de aici, suntem ca pe o corabie, corabia lui noi, imaginați. Într-o parte, ca în biserică, femeile pe stânga, bărbații pe dreapta. Când o femeie de la voi vine pe partea dreaptă la noi... Schimbarea polarității. Exact. Se depolarizează, demagnetizează și încearcă să devină și ea electricitate ca și noi, că nu știu, din ce cauza îi place așa. Nu e mulțumită de sine, deci nici de creație, nu e mulțumită de faptul că ea are vagin.
ea încearcă să vrea să aibă penis. Așa probabil e făcută natura umană. Nu că probabil, natura psihică. Totdeauna mai bine să ai ceva decât nu, să nu ai. Deci omul nu-i mulțumit, practic. Femeia nu-i mulțumită. Ea se trezește dimineața și în loc să spună sunt femeie și am vagin, ea se trezește și începe a plânge. Sunt femeie și n-am penis. Și începe să dorească să-l aibă. Că o constatat asta la vârsta aceea când conștiința noastră abia se formează. Ați văzut scenele astea probabil de multe ori la mare. Copiii se joacă între ei, dezbrăcați în pielea goală. N-au nici nu știu. Încă nu le s-au format traseele, adică cu legăturile neuronale, încă ei se uită unul la altul, dar ei nu-și dau seama cu unul ceva are și ceva nu are. Vara următoare, când i-a duci din nou acolo, au crescut puțin, s-au dezvoltat creierul și acum măriu ca să uită la Ionel și spune, Ionel are ceva și tu n-ai. Te uiți clar că n-ai. Și aici suferi o traumă psihologică profundă. Nu știm, uităm când asta ne s-a întâmplat, cum și multe alte lucruri, dar din momentul respectiv, fetița crede că ea e neterminată. Ea ceva nu are. Mama nu a făcut-o până la capăt. Și atunci trebuie o educație cumva sexuală a fetelor? De trebuie mici? Pur și simplu să îi spună mama că nu s-o educi în stilul că ea ceva nu are și că nu îți crești mare de astea o să ai 100 dacă o să vrei. Diferite, nu trebuie să o porți la tine, așa ce să o educe în sensul de ai, tu ai, te ai pe tine, tu ești fetiță, tu nu trebuie să ai ce are un băiețel, tu trebuie să ai lucrurile tale și băiețelul ăla să aibă lucrurile lui. Când creșteți, vă întâlniți împreună, voi să aveți 10 lucruri, nu tu 5, el 5, când vă suprapuneți să aveți tot 5. Deci vă mai căsătoriți atunci. De aia statistica oficială europeană spune că 75% din cuplurile europene sunt profund disfuncționale. Și atunci apare întrebarea, de ce dracu ne mai căsătorim? Ca să ce? Doar așa ca să bifăm? Doar că e așa o tradiție, să ne căsătorim. Deci asta înseamnă disfuncțional. Cuplurile sunt total depolarizate. Așa, și atunci sunt total disfuncționale. Pe lângă asta, alte statistici spun un lucru și mai interesant. 75% din femeile europene au auzit de cuvântul orgasm, dar nu știu ce e asta. Și nu vorbim de alte tipuri de orgasm. Cel fizic, fiziologic. Asta e o tragedie. Adică din punct de vedere psihologic, psihiatric, cum vreți, psihoenergetic, asta e o tragedie. Adică cum trăiesc atunci acele femei? Și vedem că niciodată nu se poate avea orgasm pentru că ea se depolarizează, ea devine cu totul altceva. Ea poate avea numai dacă este învățată să primească. Să primească, să-i placă, să ceară, să-i se dea. Așa ai făcut-o. Dă-i femeie o floare și ai alt acces la ea. Dă-i un diamant și o să ai alt acces. Dă-i un bărbat orice vrei. Dacă el nu vrea să ai acces la el, nu-i să ai. El în general își închide poartele altarului și nu prea lasă acolo pe nimeni. Domnule Anatol Basara, vorbiți-ne despre respectul de sine al femeii în societatea noastră. Re înseamnă totdeauna încă o dată. Revedere, refacere. Adică am făcut, dar acum facem încă o dată. Respect înseamnă ceva încă o dată. Ce e încă o dată? Spect. Nu? Cum să avem respectul de sine dacă noi nu l-am avut niciodată. Adică ne-au născut și părinții, mamele, care n-au nicio calificare în a crește niciun fel de copil, nici pe băiețel, îl crește ca pe fetiță, apoi se trezește la o vârstă care copilul ei, băiat, are tendințe sexuale de altă natură. Uai, cum s-a întâmplat așa ceva? S-a întâmplat că l-a crescut ca pe fetiță. Ai trăit fără soț, copilul te-a copiat numai pe tine în cursul vieții, ți-a plăcut, l-a lăsat cu părul mai lung, te-ai jucat cu jocurile lui, te-ai jucat ca o femeie cu o altă femeie, uitând că el este un băiețel. Și l-au apucat apucăturile. Mami, doamne, mi-a mâncat. Apoi se dezvoltă și el constată când ajunge la o vârstă, care este foarte mult discriminat de ceilalți băieței. Și atunci el se simte că nu este chiar băiețel. Dar femeie nu-i încă. Dar asta e ușor de făcut. Folosim hormoni, ne cresc sânii, ne cade părul, nu știu ce, acolo nu facem o operație de schimbare de sex. Avem foarte mulți nefericiți de genul respectiv, care, în momentul dat, când se trezesc în corpul dat de femeie parcă, tot nu sunt fericiți. Nici acolo. Și aici este regulă. Când o femeie de la voi, de partea stângă, vine la noi, energetica aia pierdută poate fi compensată numai de către doi bărbați. Dar uneori chiar și trei. Adică o femeie care spărășește
matca ei, venind la noi, la bărbați, vrând să fie ca noi, semi-nouă, precum noi, de la noi trebuie să plece doi, și care sunt aia doi? Cei care n-au multă energie, cei care n-au, care nu pot magnetiza alte femei. Aia părăsesc zona de la noi, vin doi, uneori chiar trei, ca să păstreze balanța. Ca corabia aia să nu se ducă pe o parte și mai mult, și pe urmă să ne răsturnăm ca civilizație cu totul. Mecanismele universale, cosmice, de autoechilibrare și autocontrol, au astfel de mecanisme în care orice greșeală se corectează în mod automat. Nu obligatoriu, că în avantajul nostru sau în avantajul dezvoltării noastre, dar se echilibrează în mod automat. Și atunci, o să vedeți că numărul gheilor, adică bărbaților gay în lume, este mult mai mare decât numărul lesbienilor. De ce? Pentru că pentru o femeie trebuie să vină câteodată doi sau trei bărbați cu energia lor, cu magnetismul lor ăla de mic, ca să compenseze. Și adevărat, când bărbatul vine aici, în zona voastră, el învață, pentru că învață conștient și devine mai bun ca o femeie. Adică merge mai bine pe tocuri, dansează la bară mai bine, dansează pur și simplu mai bine, poartă fusta scurtă mai bine. Gesticai mai bine. De ce? Pentru că el trebuie să o facă asta conștient, adică el trebuie să devină cel mai bun dintre voi. Și făcând asta conștient, la fel cum când bărbatul gătește, va găti mai bine și mai creativ decât o femeie, pentru că natura lui este alta, dar el învață conștient. Fata nu învață să fie fată. Ea pur și simplu crede că e fată și gata. Nu e. A fi femeie nu e suficient să ai sex feminin. Cum ar fi bărbat, nu e suficient să ai sex masculin. E nevoie de permanentă dezvoltare a feminității, a instrumentelor interioare, a psihoenergeticii, a psihofizicii, a mentalului propriu de femeie, a structurii afective-emoționale cu totul. Asta înseamnă dezvoltarea feminină. A fi bărbat înseamnă cu totul alte mecanisme de dezvoltare. La fel, acelor zone sau acelor sfere psihoenergetică, psihofizică sau sfera mentală, afectivă, emoțională și restul, chiar și fizicul. Dacă credem că m-am născut cu sex masculin, gata, sunt bărbat, nici pe departe. Unii nu ajung bărbați niciodată, cum unele femei, adică sau unele ființe deținătoare a sexului feminin nu ajung femeie niciodată în cursul vieții. Da. Au corp feminin, dar femeie nu ajung niciodată. Din potrivă, unii uitându-ne așa prin jur, o să vedem de greabă niște bărbați imaginari, niște soldați, niște luptători, luptătoare pentru nu știu ce, noi să facem, nu trebuie să faci nimic, trebuie să-ți motivezi bărbatul să facă toate. De a-i lăsa pe pământ. Există societăți, de exemplu, asiatice, indiene, arabe, unde femeia este casnică. Practic, ea este cea care îngrijește familia. Universul este casa. Sunt bune acele culturi? Păi, pentru femeie, în general. Să vedeți lucru interesant. Când spun eu sunt bune sau sunt rele, deja începem să... Adică sunt avantajoase pentru femeie? Cel puțin acolo femeile nu... ajung în stările de nemulțumire profundă și nefericire cum sunt europene. Apropo, și la noi în România, acum aproximativ 100 de ani în urmă, numul, ca de mai altăieri, era la fel. Femeia, funcția femeii era să-și păstreze cuibul ei. Și în natură e la fel. Vrăbiuța, masculul, se duce, aduce material de construcție, în cuib femeia clădește, face cuibul, cum știe ea mai bine. Iar pleacă, iar îi aduce. Sâmbătă stau împreună în cuib și nu muncește niciunul. Astăzi femeia se duce, aduce materialele de construcție, încearcă și bărbatul să clădească. Dacă clădesc eu casa, vedeți ăștia patru pereți. Pentru o bărbată, camera asta, cu ușurință, rămân și pot trăi vreo 20 de bărbați fără niciun fel de probleme. În schimb, în camera respectivă, două femei deja e înghesuială. De ce? Pentru că ele vor vrea să amenajeze spațiul după natura lor. Nu, nici tot una, nu trebuie să nimic. Acolo un frigider cu bere, acolo un calculator, acolo un WC, niște saltele așa aranjate pe jos, dormim foarte, 17-20 de bărbați aici, așa cum de fapt și dorm bărbații care pleacă la construcții prin Israel, prin alte țări.
doar nu-i ține acolo într-o condiție de lux hotel, așa într-o cameră, ca asta și saltele jos, niște patru, ca într-o batalion militar undeva pe câmpul de lugar, garnizon, așa cumva, condiții de cazarmă, cum ar fi. Cazon. Și acolo trăiesc, am și o fel de problemă. Nu se ceartă între ei, nu separă teritoriile, nu se stabilește ierarhia, pentru că ei sunt fiii cerului și trăiesc după axa verticală și atunci e foarte greu de stabilesc ierarhia. Femeile trăiesc în baza legilor și ordinii orizontale, dar pe orizontală nu există ierarhie. De aia nici o femeie niciodată nu poate înțelege că poate să existe alta mai bună ca ea, mai sensibilă, mai sexy, mai deșteaptă. Nu. Ea încearcă să bage pe gât oricărui bărbat că ea este unica și oricât ai căutat tu alta ca ea, nu o să găsești. Apropo, de ce poate o femeie? De ce pleacă o femeie de lângă un bărbat? Practic. Sunt și cazuri. Nu numai că sunt cazuri. Industria porno ne arată astăzi un lucru foarte interesant, că dintre consumatorii filmelor erotice sau pornografice, 70% sunt femei. În trecut era exact invers. Acum femeile sunt mai consumatoare. Duceți-vă în oricare sex shop, să o să vedeți acolo produse care se vând pentru bărbat, așa, într-un colț, ceva și gata. Și produsele care se vând pentru femei, așa, se produc pentru ele, e tot restul spațiu. Duceți-vă la muzeul eroticii sau sexualității, sau muzeul sexului, cum se spune, la Amsterdam, și acolo, pentru bărbați, ca exponate, e o cămăruță acolo, 3x3. No. Și toate restul, două etaje, e numai pentru femei. Ce s-a inventat vreodată pentru femei? Și o să vedeți un lucru foarte interesant, că toți statisticile europene spun că cele care înșală cele mai mult, cine credeți, că-s bărbații sau femeile? Femeile. Și tot femeile sunt cele care divorțează sau pretind divorțul sau cer divorțul sau strică familiile sau ruinează familiile mult mai des decât bărbații. Din perspectiva asta, statistic vorbim și astea statistici oficiale pe care le puteți verifica, nu spun eu asta ca așa mi-aș dori. Bărbații au ajuns să fie așa mici, copii și puțin impotenți și puțin handicapați așa în comparație cu ce le trece prin minte femeilor și numai că le trece prin minte, ci și se apucă și realizează. Pun în aplicație în mod fizic direct. Apoi după ce fac ele, nu știu ce s-au propus ele acolo, ce știu eu, sex în grup, nu știu ce, alte fel excentricități, după asta ar trebui să le facă pe ele fericite. Este... Ei, să vezi lucru interesant, că după un timp care nu le face fericite, se sunt murdare, nu vor să povestească experiențele lor. Un bărbat îți va povesti cu lux de amănunte toate 100 de experiențe cu 100 de femei care le-au avut și pentru el va fi așa o mândrie. El nu se va simți murdar niciodată, dar o femeie se va simți murdare în structura asta energetică, va păstra chipurile tuturor acelor bărbați. Și după al patrulea bărbat, nu cred că va găsi vreo femeie care va spune că eu au avut 10. Deși și acum au apărut, înainte trebuie să ia onoarea unei femei, acum ele se duc singuri la televizor și povestească că au avut treabă cu toată echipa de fotbal și se laudă cu asta. Apoi se întreabă de ce nimeni nu vrea să căsătorească cu ea. Pentru că eu, dacă mă pun în piele oricărui bărbat, eu vreau să am un copil al meu și în chip și în duh. Dar dacă tu acolo ai prin fenomenul telegonite, care tot nu se vorbește niciodată nimic, prin anii 60 l-a fost descoperit, foarte bine studiat, apoi și-o dat seama că mai bine să nu știe plebea, mulțimea despre asta, hai să acoperim și nu-i bine. Nu se putem strica. De ce? Pentru că una dintre regulile artei războiului, legile, îi spune așa, vrei să cucerești un popor? Destrebălează-le femeile. Sau strică-le femeile. Sau bagă-le femeilor în cap niște prostii. Pentru că sunt ușor de influențat. Da. Am văzut un film, cred că la ruși, la o pereche, deci bărbatul, femeia, asta nu știu care e perechea, au avut un copil. Ei erau spre blond, adică și atent deschis, cum sunt rușii, și copilul a ieșit negru. Și spuneau că e datorită faptului că a avut mai mulți bărbați, de care e chiar și un negru. Da, procesul de telegonie. Copilul, adică asta se întâmplă și la plante, asta se întâmplă și la animale peste tot locul. E o hibridare cumva? Da, evident. ADN-ului? Nu ADN-ului. Nu ADN-ului. Pentru că dacă eu fac, spermatozoidul meu se întâlnește cu ovulul unei femei, se produce toată reacția în lanț, în afara conștiinței și voinței noastre, noi putem să fim și debili.
Dar acolo, la nivel de fiziologie, informația. Nu mai informația, fiziologia se produce, legile se produc, se dezvoltă un copil. Copilul respectiv, în genetic, va fi a meu și va semăna cu mine. Dar în duh va fi a acelui care a dezvirginat-o pe acea domnișoară prima dată. Pentru că el aprentează, odată cu venirea lui, cu energia, cu electricitatea lui, amprentează toate ovulele femeii pentru tot restul vieții sale. De aia ne trezim că copilul, parcă de român, dacă ne ajunge mai mare, nu știu de ce îi place să dea cu piciorul în minge. Pentru că primul, și noi n-am avut așa ceva, dar pe el îl trage. Pentru că primul ei, bărbat care o dezvârșnat, era fotbalist. Și în duh copilul e lui. De fapt, ar trebui și el, dacă noi dispărțăm, el ar trebui să plătească și el, spunem așa, cum se numește? Pensii alimentare. Pentru că copilul în duh e al lui, ca spirit în duh. Dacă în carne și oasă e făcut din gena mea și din gena fetei. Adică în trup copilul e nostru, seamănă cu mine. Dar în duh, poate când crește mai mare începe să-i placă să aibă patru neveste și nu știe de ce. Păi a fost arab primul care te-a dezvirginat. Sau începe să-i placă, nu știu ce, și Allahu Akbar. Are apucături, începe să-i placă cultura arabă, începe să-i placă. Și noi ne gândim, păi, dar ce copilul ăsta parcă nu e nostru, domnule? Deși seamănă cu noi. Ei, despre asta nu se vorbește niciodată nimic. Dacă fetiților de pe clasa așa să le explica cu lux de amănunte care e procesul de filigonie, ce pierd ele când se dezvirginează, ce câștigă dacă încep viața sexuală mai târziu, adică la vreo 18 ani, cum se va reflecta asta asupra vieții ei în totalitate, pe tot restul vieții sale. Așa. Ce are de pierdut dacă face anumite lucruri? Credeți-mă că ei sunt atât de înțelegători și înțelepți tinerii, încât pe urmă să o forțezi, să o trimiți de acasă, să-i dai voie să facă, asta nu va face. Pentru că știi clar ce pierde. Trebuie doar explicat. Dar astea sunt lucruri foarte... adică trebuie ar trebui introdus în școală, în programul școlar. Noi pregătim copiii pentru nu știu ce, dar pentru viață numai noi pregătim. Adică ei ajung să preceapă la tot felul de lucruri, IT, calculatoare, fel de fel, dar nu se precep deloc în raport cu viața și deloc în raport cu sinele. De aia sunt toți depresivi, boala care omoară cei mai mulți oameni în lume. Depresie. De ce? Pentru că e o sărăcire a vieții afective, emoționale. E o lipsă de întoarcere a omului către el însuși. Când dă să întoarcă acolo, își dă seama că nu știe ce are de făcut. În general, nu se percepe la chestia asta. Să vină un psiholog rapid, că eu o nebunesc. Sau eu sunt depresiv, sau eu sunt nu știu ce acolo, un psiholog, un cineva, că eu nu mă percep la mine. Da, am auzit, mulți tineri sunt în depresie, pur și simplu, așa. Da. Bine. Că e depresie cu noi cu totul altceva. Noi, românii, am descoperit cuvântul depresie și acum la noi toți, în orice situație, sunt depresivi. Sunt cam depresivă astăzi. Bă, nu pot să fii cam depresivă, ca și cum ai fi. Sunt un pic gravidă. Ori ești depresiv, ori nu ești depresiv. N-ai cum să fii așa. Sunt cam depresivă. Astăzi un pic așa, mai depresivă ca ieri. E ca și cum ai spune, sunt un pic gravidă. Depresia e depresie, se instalează într-un anumit fel și nu așa... Am vorbit despre parteneri. Haideți să vorbim puțin și despre avorturi, pentru că ele rămân cumva în amprenta femeii, în câmpul femeii, am înțeles. Sunt preoți care văd lucrul acesta. Adică, da. Câte avorturi are o femeie sau câți copii a pierdut. Evident. Ce se întâmplă, practic? Păi ce se întâmplă? Ca să explicăm fenomenul dat și să nu smintim pe nimeni, pentru că este, dai seama câte femei acum le vom atinge cu subiectul respectiv. Și n-aș vrea că după ce vorbim despre asta, ele să stăie să cadă cam într-o situație cam depresivă. Pentru că se vor simți. Și apropo, când se vor simți, ce se va întâmpla? Omul niciodată nu apără nimic mai mult decât propria sa prostie. Și vor începe să arunce cu bolovani în oglindă. Și la, adică vorbind în faza asta, nu vreau să arunce cu pietre în mine. Așa fac oamenii. Adică se uită în oglindă sau cineva apare și dacă nu le place imaginea care o, și nu o să le placă despre ceea ce vorbim, urmează să vorbim, atunci ei încep să arunce cu pietre în oglindă, de parcă oglinda ar fi divină, că ei așa arată în ea. Și în general, sunt o serie întreagă de teme astăzi în societatea noastră, dar să vorbim despre cea românească, în care dacă atingi anumite subiecte,
de o anumită sensibilitate psihologică sau spirituală, cei afectați sau cei care sunt acolo, pur și simplu zici că cei îndrăcuiți sau cumva deja dați dracului sau pe lângă el, se revoltă cei mai tare. Țâp în gura mare, de parcă e dat cu aghiazm în filmele alea cu monștrii aia când le sfârâie fața și încep să urle, să gen. Omul niciodată nu apără nimic mai mult și cu mai mare înverșunare și cu energie mai mare decât propriile sale prostii și propriile sale păcate, adică erori, adică greșeli. Încearcă cumva să le justifică. Aia să vezi că și eu am avut avort, dar la mine nu a fost chiar așa. La mine a fost nu știu cum, că știi, toți își caută justifică. Toți apără propriile sale păcate. Când spui, de exemplu, prostie, cum se împingi pe oameni să facă o prostie și mai mare, mai zâne, vrem. Dacă le spui ceva care îi atinge, le pune adevărul, de fapt, care îi dă ca cu sarea pe rană sau cu sarea în ochi, nu? Adevărul totdeauna dureros. Îndrăcuiții țipă cel mai tare. Se vorbește astăzi de legea rezonanței. O femeie atrage un partener pe măsura ei sau pe măsura interiorului ei, practic? Și aici să punem accentul corect. Care femeie? Femeia fizică, femeia emoțională, adică care provine în care centrul ei de gravitație se află în sfera afectiv-emoțională, femeia psihică sau mentală, adică acea ființă al cărui centru gravitațional, motivațional și restul se află în minte, în creier undeva, știți cum? Femeia este dușman, cum lupul este dușman, da? Adică trebuie să accentuăm foarte clar care femeie, ca și România. Vorbim despre o temă oricare, politică, de exemplu. România cu asta nu-i de acord. Care România? România patriotică, România lui Soros, România internaționalistă, România proletară, dată, să spunem așa, România capitalistă sau România socialistă? România europeană. România europeană nu există pentru că... adică în România ca și cum european, tot așa, femeia ca și cum al cărui centru se află aici. Ar fi bine. Sau acea femeie care din ce în ce mai multe femei au centru de gravitație în jur, nu în interiorul ei, ci undeva în afară. Adică totul se învârte și ea inclusiv, cu tot cu corp și cu toate cunoștințele și necunoștințele și greșelile, adică păcatele ei, se învârte în jurul carierei. Gravitează în jurul banilor, gravitează în jurul vilei care ea vrea să o aibă în viitor, gravitează în jurul slavii, gravitează în jurul, ce știu eu acolo, poziții sociale sau a rolului social. Aceea nu este femeie. Acolo vorbim despre un bărbat sau de un pseudo-bărbat. Dar cum era întrebarea? Că era una interesantă. Despre legea rezonanței. Ce femeie atrage un bărbat? Dar nu numai o femeie. Orice atrage în lumea respectivă ceea ce este semeni lui și poate gravita în jurul lui. Adică atomul va atrage un electron. Și numai pentru că electronul cu masa și cu viteza lui poate gravita în jurul atomului. Sionul atrage altceva în jurul lui, bionul atrage altceva, ionul atrage altceva în jurul lui și așa de la particulă la particulă, totul se atrage după principiul asemănării. Toate sunt, de aia și există o altă lege care o generează pe legea de care vorbeai tu a rezonanței, se numește legea similitudinii. Adică totul este similar. Pământul atrage nicio altă planetă în jurul lui să graviteze decât Luna. Soarele poate atrage și ține în jurul lui așa nu un bărbat, să spunem așa, ci uitați câți bărbați, câte planete deodată. Adică dacă soarele ar fi prin femeie, deși are principiul feminin, el pe din afară se manifestă ca soare, adică ca un bărbat, așa, dar interior în aceeași măsură este dezvoltat principiul feminin, că ele se găsesc totdeauna împreună. Nu sunt separate. Și uitați, soarele din interior el este ca o femeie. El ține tot universul în jurul ei. Toți gravitează și niciunul nu divorțează. Că și în viața de zi cu zi, a se căsători poate orice, dar
orice om. Orice om. Așa. Dar să-și păstreze bărbatul lângă ea o viață întreagă și să graveteze în jurul ei și ea să ordoneze limitele unui univers al nostru, de exemplu, nu poate orice femeie. Iar bărbatul nu are darul respectiv. Bărbatul, el fiind ființă centrifugă, el păstrează în interiorul lui și gravitează în jurul lui, numai în interiorul lui ceva. Adică pe din afară el este centripet, în interiorul lui este centrifug. Adică dacă bărbatul pe din afară se manifestă un bărbat, așa, în interiorul lui el are o femeie. O femeie care în centru, e construită în jurul unui principiu feminin. Dar în afară, o să observați că femeile se comportă ca niște bărbați. Am văzut că există familii unde bărbatul este adică violent. Imers, da, da. Da, am înțeles. Adică în interior femeia se comportă ca un bărbat. Așa. Și bărbatul ăla din interiorul femeii deseori este mai nesimțit și mai dur și mai viclean și mai dracu, cum spunem, decât bărbatul în manifestarea asta exterioară. Mai ales când merge vorba femeii între femei. Acolo războaie ca lumea, nu ca la noi la bărbați. Noi suntem mici copii, cum luptăm unii cu alții și cum luptă femeile. Totul după principiul asemănării și creează o lege a rezonanței. Adică, putem să spunem în felul următor, orice femeie și-o meritat, își merită și își va merita pe deplin toți bărbații pe care îi va avea de aici încolo. Sau care i-a avut, care i-are și care i-avea. Dacă e vorba de un singur bărbat, indiferent cum este, ăla care o bate, ăla care o disprețuiește, ăla care nu știu ce, o calcă în picioare, ăla îl merită din plin. Dacă se vorbește la o karma împreună, nu știu karma. Ce, karma nu merge fără dharma, dharma nu merge fără akarma, adică nu. Unele lucruri bine să nu le știm deloc, decât să le știm parțial, pentru că cunoașterea parțială e mai periculoasă decât necunoașterea. Al doilea cuvânt nou care l-am învățat românul, karma. Și acum karma este după 89, așa brusc am învățat karma și karma a devenit țapul ispășitor pentru toate prostiile noastre. Acum ceva karma mare, eu asta, știi, ți-ai luat-o de la minte, am bătut, știi, n-am vrut, dar dacă ai tu o karma nasoală, ce să-ți fac? Probabil asta e karma ta, să fii, ți-o iei așa. Eu știi că n-am vrut, iartă-mă, l-o iertat, a doua zi, a treia zi, o mai bate odată, Marie, nu, știi, vezi, da, vezi, probabil în altă viață mi-ai făcut tu ceva și acum eu trebuie să-l dau înapoi, așa trebuie să călești-o, așa scălești oțelul, băgându-l în foc și pe nicovală, iar în foc, în apă, pe nicovală îi dăm așa cu ciocanul, așa, probabil asta e karma ta. Și Maria acceptă, pentru că habar nu are ce ia karma. El înțelege că și karma este trinitară. Și totul în general în lumea asta este trinitară. Adică karma nu funcționează, nu există fără akarma. Akarma cu karma nu există fără dharma. Adică ele funcționează împreună. Fac unii și-au apucat să facă tantra. Altă obsesie erotică, sexuală, adică ei cu totul altceva, românul transformat, știi, în general noi avem capacitatea să transformăm totul în ceva românesc. Original, adică karate moldovenesc, ușu transilvanian, yoga, moldovenească. Nu, e ori yoga, ori nu yoga. Din cauza asta și creștinismul suntem, au un fel de pseudo-creștini. Nu suntem creștini cu adevărat, e pseudo, așa, știi, un fel de creștinism românesc. Păi, ori suntem creștini, ori nu. Dacă suntem, atunci e cartea aia, Biblia, și o citești nu în sens de semiotică sau semantică, ci în sens de pragmatică. Citește și aplică exact ce scrie acolo în viața ta. Ați vorbit de creștinism. Există o treabă când se spune femeie evlavioasă. Mai este astăzi în societatea noastră femeie evlavioasă? Păi dacă mă întrebați, deja e o problemă. Înseamnă că deja noi. Însăși, existența întrebării face 80% dintr-o întrebare bine formulată, răspunsul se află chiar în întrebare. Mai este, înseamnă că n-ați prea ați văzut. Așa pot să vin și eu să spun. Mai sunt bărbați cu adevărat, așa, daciși, fiare, care iubesc ca fiara, muncesc ca fiara, dar și luptă ca fiara. Pentru drepturile sale, tot așa îmi pare. Pe care le spăriți. De ce? Pentru că mamele au crescut fătuci, pseudo-bărbați. Băieții ei crește din mici la grădiniță cu fetițele împreună, îi punem să facă aceleași lucruri, să joace aceleași jocuri. Păi înainte băiețelul la 9 ani de zile pe vremea dacilor, tot vorbim daci, daci, va, va, va. Dar de ce? Atunci hai să facem și ca la vremea dacilor. La 9 ani de zile băiețelul merge cu tata în campania militară. Nu lupta, dar stătea în tabără și cu săbii de lemn de aici și, încă și acum genetic s-o transmis, moștenit chestia cu semne de bețe de lemn sau cu săbii de lemn, luptau între ei să învățau. Evident că își mai luau
o să aibă de ea de lemn în cap, undeva pe o vânătaie, fel de chestii. Dar așa, nu așa trebuie să fie un bărbat. Păi noi astăzi îl creștem așa, sunt Doamne ferește, spățească ceva. Nu cumva să fie zgâriat, nu cumva să lovească, nu cumva să nu știu ce. Și ajunge săracul la 25 de ani, când mama vine și spune, Anatol, trebuie să vin la tine cu copilul meu, pentru că are o problemă. Eu chiar mă așteptam pentru mine. Noțiunea de copil înseamnă ceva. Când deschide ușa a 20 și vine cu unul, nu încăpea pe ușă, atâta de lat, cu barbă la el, și era 28 de ani, copilul ei. Și ea îl trata încă ca pe un copil. Apropo, ăla, de aia și-și lasă barbă, mai nou acum, la 18-19 ani, pentru că doar barba e mai adică diferențiarea, da. Diferențiază de o fătucă. Că dacă mergi pe la spate și te uiți, nu-ți dai seama care e bărbat, care e femeie. Am înțeles, în psihologie se numesc mame castratoare. Toate mamele astăzi sunt castratoare. Și de aia e un proces, societatea le ajută, de aia și este un proces așa de, nu știu dacă e bine să spun asta cum sună, dar așa un fel de, să spun, mai științific cumva. Deci lucrurile, știi, e ca și cum îmi spune un banc comic cuvinte altele decât ai făcut bancul. Adică e un proces de masculinizare a femeilor și feminizare a bărbaților, inclusiv cu sexul, adică de, să spunem așa, vaginizare a bărbaților, ca să nu spun și mai popular. Și în proces invers, adică de penisificarea a femeilor. Și ele chiar cred că l-au la un moment dat. Chiar dacă, și prin comportament. Prin comportament, că fizic ele își dau seama când nu, te atingi, nu? În anumite zone ale corpului și îți dai seama că nu, dar atunci ne comportăm de parcă l-am avea, ca să creadă masculii că și eu sunt un mascul. Dar după ce o tratăm ca pe un mascul, nu e mulțumită. Și totuși acești tineri, la 28 de ani, cum a spus, ce se poate face pentru un astfel de om? Ca să revină la starea lui normal. Știți, dacă nu s-au făcut lucrurile care trebuie să așa primii 7 ani și mai ales primii 9 ani de viață, după asta nu se mai poate face nimic. După asta se poate lucra cu ceea ce avem. Deci, pentru că de procesul de producție și de softare a calculatorului s-a terminat la 9 ani de zile. Cu totul. După care avem calculatorul ăsta. Cum o fi el? Ei, cu asta o să lucrăm. Ce poate, ce nu poate. Ce se mai poate salva din hard? Hardul? Nu, hardul e hard. Dar softul e important. Da. Pe același hard putem să punem, adică același copil, dacă ar fi o lume paralelă și am putea să le vedem pe ambele, numai că aici el a avut în lumea asta vizibilă, au avut o educație de un anumit fel și a devenit așa un pseudo-bărbat, pseudo-fătucă. Iar în altă lume paralelă ar fi avut educație din partea unei mame cu abilități, cunoaștere profundă despre procesul de educație și de un tată care este stâlp, pune legea și urmărește verticala, adică urmărește ca Dumnezeu să manifeste și în familia lui, pentru că femeia nu va face asta, nu e capabilă, nu pentru că e proastă sau că lipsește ceva, Doamne ferește, e altă natură. Femeia nu poate pedepsi copilul. Pentru că ea iubește, cum spunem, popor ca proasta, necondiționat, nevăzând cum face greșeli tocmai pe... O femeie nu știe, de multe ori se dresează propriul său câini de acasă, apropo, de câini. Eu aș face o lege, domnule. Vrei să te măriți? Vină cu câinele tău de acasă să văd ce ai făcut din el. Dacă n-ai putut să-i duci un câine, unde n-ai bă, te apuci să dresezi un bărbat? O școală pentru mame să se facă. O școală pentru neveste prima dată. Adică nu și le-a dat voie să reproducă pe ele însele dacă nu știu să aibă grijă de un câine. Principiul de educație e același pavlovian, dar dacă tu nu ai reușit să-i educi un câine, de ce crezi să-l umanizezi, să-l faci să facă lucruri cât de cât umane, de ce crezi că îți poți tu modela un bărbat, lasă-mă, căsătoresc eu cu el așa cum este, când timp în timp îl fac eu. Copiii se modifică, revine. Te lasă cu 7 copii dacă e de lăsat. Care e cifra femeii ca numerolog? Pentru că sunteți specialist în domeniu. Cifrele feminine, în general. Cifrele feminine. Nu există o cifră doar a femeilor sau cifre doar a bărbaților, pentru că atunci ar însemna că femeia ar deveni o gaură neagră și s-ar înghiță singurică pe ea.
Și bărbatul s-ar extinde atât de mult când n-ar mai avea. Și atunci noi avem în interiorul nostru și puncte și cifre masculine și feminine în raporturi diferite, astfel încât să putem păstra matricial forma. Că dacă n-aș avea chestia asta, atunci eu m-aș extinde, m-aș umfla așa până când mi-aș lua și zboră și-aș duce. Femeia s-ar deveni, s-ar centrifuga atât de tare încât pe urmă ar imploza. Bărbatul ar exploda, femeia ar face o implozie în ea însăși. Tot sistemul ar colapsa. Dar cifrele feminine, care sunt mai aproape de principiul feminin, nu sunt ale femeilor, ci ale principiului feminin, adică principiul centrifug, sunt cifrele pare, toate cifrele pare. De ele e ușor să dezbină în ele însuși. Unu e unu, e un punct. Atât, o te-a apărut acolo un punct și el este Dumnezeu acelui foi. Nu se compară cu nimeni, el e el și atât e tot. Cum apare iteza? Cum apare doi, o femeie, cum apare o antiteză? E, că nu fi chiar așa, că uite, și eu sunt aici, și, da, tu ești antiteza mea. Nu, păi dacă sunt antiteza, asta nu înseamnă că trebuie să mă umori, trebuie să mă lichidez fizic, ci doar ești antiteza mea. Până la urmă, ești tot teză, dar anti. Și teza și antiteza, la un moment dat, vor genera o sinteză. Trei. Apoi sinteza, la rândul ei, va fi a sinteza va servi drept teză pentru următoarea antiteză, care va fi 4. Aia va fi dubla negare. Apoi va veni 5, care își va bate joc de toate lucrurile astea și va spune toate astea e o prostie și hai să luăm ceea ce este funcțional ca și Hristos de peste tot, din teză, de antiteză, din sinteză, din dubla negare, tot și mai departe, și să facem ceva care să ne scoate pe noi din legea patratului, adică din ceea care se repetă veșnic și nu are dezvoltare, adică să ieșim dincolo de patrat, adică dincolo de limite. Apoi va veni 6 și va spune, va facem, ieșim dincolo de limite, ieșim din cadru. Din cadrul toate chiar și uman și ne ducem, dar în ce direcție ne ducem? Că uite, avem două triunghiuri, unul ne duce către animale, altul ne duce către îngeri, superoameni, extraterestri, neo-om, unde vrem să ne ducem ieșind din cadre. Că nu e problemă că femeile sau bărbații încearcă, spunem așa, în diferite perioade istorice, inclusiv și acum, încearcă să iasă din limite. Vreau să fac altceva, m-am săturat să fac asta, dar de ce eu trebuie să stau între patru pereți și el trebuie să duc prin lume, așa, și eu stau numai acasă să am grijă de copii. Nu, ok, atunci hai să ieșim din limitele respective, hai să facem cumva să nască bărbații, vom descoperi și asta dacă ne punem camera cu întrebuții. Dar unde o să ne duc? Vine și asta și întreabă, unde ne ducem cu asta? Încolo sau încolo? În jos, totdeauna e mai ușor, ca în cânticul ăla lui Stratan. În vale totdeauna e ușor, e gratuit și mai mult că atât în vale te așteaptă un Mercedes. Ca răsplată ca faptului că ți-ai vândut sufletul sau că ai ajuns acolo. Adică drumul către iad e păvat cu trandafiri și cu intenții foarte bune și din plăcere în plăcere și din ușor în mai ușor. Drumul către triunghiul ălaltul în sus e mai complicat. Necesită selecție și nu-ți permit dracii să te înaintezi. Pentru că ei nu vor să te părăsească de ei. Nu vor să te scape din sfera lor de influență. Iar tu trebuie să scapi de ei și te urci într-un cer mai sus și unul mai sus și cât mai sus te urci. E muncă, e cu munca. Cu munca. Așa, adică e în afara zonei de confort. Adică e cu oboseală, adică e și cu riscuri. Și atunci mai plăcut e în zona de confort, stăm noi așa liniștiți acasă, lenevim, că vine dracu să ne iei singur de acolo și ne găsești oricând de acolo. De aia spune că e păcat strigător de moarte, că atunci când lenevim, mai ales în sfera dezvoltării spirituale, noi e păcat strigător de moarte. Deci că lenevim, stăm și strigăm moartea și moartea vine. În schimb, sunt acele băbuțe chiar și la tare care vine moartea după ea, cum spune în popor, și nu o găsește acasă. Că ea e undeva tot timpul, bai pe deal, bai acolo, are tot timpul treabă. Mai face, are treabă ceva. Și în toată treaba asta, chiar dacă e parcă muncește fizic, cu ea se întâmplă spiritual ceva. Da. Se vorbește astăzi despre renașterea energiei feminine pe pământ, despre rolul femeii altfel în societatea asta. Renaștere înseamnă că odată a fost născut și noi încercăm să mai renaștem odată. Noi încercăm să renaștem. Dumnezeu deja a născut odată toate chestiile astea, adică le-a pus în baza unor legi veșnice, nemuritoare, inamoabile, incoruptibile. Adică însăși creație. Așa. Ce să renaștem noi?
nu renaștem nimic, energia respectivă e feminină, există pretutindeni în natură, uitați-vă, floarea nu răsare că vrea ea sau se desface de ea. Ea este impusă, adică este mânată, este împinsă spre a se desface. De ce? De energiile solare. Este vântul nu bate ca așa e sutrezit, lui hai să bate eu așa, că m-a săturat să stau locul. El bate, se duce într-o direcție. De ce? Undeva a apărut principiul masculin, adică ce se întâmplă acolo? O presiune și în altă parte a globului este o depresiune, adică principiul feminin. Și natura nu suportă locuri goale, în nimic. Și atunci știți, aerul de aici unde e mult, se duce acolo unde e puțin. Și dacă golul e foarte mare, atunci și viteza e foarte mare, uragane, se rupe acoperișul. Adică cum, se duce către gol, se acopere golul, provocând chiar și daune. Tot așa și noi, dacă avem un gol în minte, un gol, acel gol se va împli cu suferința în mod automat, dacă nu vrem noi să-l împlim cu ce? Cu cunoaștere, cu lumină. Atunci se va împli cu suferință. Dar locuri goale nu există în univers. Deci, și aici principiul masculin și feminin. Corabia nu se mișcă, pânzile nu se umflă ca așa vor ele. Și varca nu plutește că nu știu ce minune. Nu, ea e împinsă, e pusă în acțiune de vântul care bate în velele sale. Ei, tot așa și în lumea respectivă. O femeie este pusă în mișcare dacă există o forță care să ce? Care să o împingă către asta. Către ce? Copacul nu crește că vrea el. Sau așa. S-ar putea să nu vrea. Ar putea într-o zi să lenevească. Nu, el este împins să crească și să producă procesul de fotosinteză și să producă oxigen, să absorbe oxigen de carbon de razele solare. Atât e tot. Nu că vrea sau nu vrea. Aia e la noi, la oameni. Credem că dacă adică probabilitățile, posibilitățile, dar e posibil așa, asta există numai spațiul conștiinței noastre. În afara conștiinței noastre, în univers, nu există nicio probabilitate. Nu există nicio posibilitate, posibil așa sau așa. Nu, acolo sunt fără de tăgadă, fără de greșeală, fără de eroare, fără de păcat. Toate se întâmplă exact în conformitate cu legile. Și apropo, acele legi ne influențează și pe noi, dar pentru că nu le cunoaștem, când ne se întâmplă să vedem efectul legii, noi spunem că ne s-a întâmplat, că e o întâmplare, e așa. Nu e niciun fel de întâmplare în lumea respectivă. Nu există nici la nivelul atomic o întâmplare. Totul este organizat, totul este structurat, totul este controlat, permanent echilibrat. Există viața și în interiorul nostru și atomul și celula are o serie întreagă de instrumente speciale care îndeplinesc funcția de indicator, de alarmă. Când ceva se întâmplă, imediat se declanșează acel sistem de semnalizare, că e la nivel mental, că e la nivel sufletesc, că e la nivel spiritual, că e la nivel fiziologic și imediat se declanșează mecanisme de reglare sau echilibrare, dacă ele pot. Dacă noi ne-am abătut atât de mult de la asta, de la o lege, atunci trebuie să intervenim cu medicamente, cu altceva, ca să aducem cumva mecanic. Cumva mecanic, ca să... Tot așa se va întâmpla și universul. Dacă noi, civilizația asta, globul pământesc, ne vom abate de la structura, de la calea noastră foarte, foarte mult timp, atunci, odată, universul va încerca să introducă în sistemul nostru o pastilă. Știți, asta va cumva arăta. Așa un meteorit. Bubuie odată deasupra Pământului și încearcă Dumnezeu să echilibreze sau să reechilibreze sistemul în mod mecanic. Pentru că până acum, din energetic, spiritual, oamenii n-au vrut. Se vorbește astăzi despre ridicarea Pământului, despre energii noi, despre transformare. Ce înseamnă lucrurile acestea? Practic se modifică vibrația Pământului sau energiei Pământului? Dacă o să vorbim despre asta, o să fim în eroare, adică am păcat. Și nu o să facem nimic altceva decât o să mulțim păcatul. Datele științifice ne arată că ziua are tot 24 de ore, deși noi percepem ca având 16. Percepția este una și realitatea altceva. Un om drogat poate să aibă percepția asupra realității total diferită, dar asta nu înseamnă că dacă el percepe realitatea așa, pentru că are spațiul conștiinței distorsionat de un drog, alcool sau altele, realitatea s-a schimbat pentru că așa el o vede. Majoritatea oamenilor văd realitatea absolut distorsionată decât ea este.
Și asta e una dintre tragediile noastre globale. De ce? Pentru că viziunea falsă asupra realității poate să salveze, poate să omoare un om, un grup de oameni, sau se ducă către pierzare, omorându-i încet, sau se ducându-i către autodistrugere, sau o civilizație întreagă. O viziune corectă asupra realității, adică nu falsă, adică nu eronată, adică nu păcătoasă, ci reală, adică fără de păcat, fără de greșeală, poate salva un om, un grup de oameni și o societate sau o civilizație întreagă. Viziunea noastră asupra realității astăzi este mai proastă ca oricând odată, era vreodată. În timpul îndepărtat, India sau arienii aveau o viziune mult mai amplă și mai adecvată a realității decât avem noi acum. Dar cine dintre noi vreodată astăzi stă să întreabă cum stau treburile alea unui univers și care e legătura mea cu ele? Știi? Ne îngrijorăm pentru tot felul de chestii pe aici. Majoritatea oamenilor sunt pregătiți de mici să fie utili cuiva pentru ceva în exterior. Și n-au nicio capacitate, nicio abilitate, nicio cunoaștere legat despre ei însăși. Nu știu ce să facă cu ei, cum să facă cu ei. Am migrenă. Ok. Și te-ai prins? Nu. Păi de ce ai migrenă? De-aia spune-mi, la tine calculatorul tău când se pornește culerul, de ce pornește? Pentru că se înfierbântă placa și trebuie să răcească. Asta se întâmplă și la tine în cap. Dar găsește schema echivalentă. Cine în tine este culerul? Cine în tine este procesorul? Adică creierul. De ce începe să pornească? Ajunge la o gălăgie așa în cap. Se înfierbântă creierul. Dar de ce se înfierbântă creierul tău? Pentru că e pus tot timpul să lucreze numai în exterior și creierul tău propriu nu e pus niciodată să lucreze în interiorul tău. Adică tu, de fapt, nu-ți conștientizezi existența creierului. Tu nu știi ce ai și nu știi cum să-l folosești. De apropo, să fim sinceri, într-o întâlnit foarte mulți oameni care știu să-și folosească creierul. Mai rar. De ce? Dar nu sunt posesori de creier. În schimb, știu cum știu să stăpânească propriul calculator, pot să-l facă și să-l desfacă, să-i schimbi tot felul de... Dar nu găsesc schemele echivalente simple de tot să înțeleagă că, bă, calculatorul ăsta e făcut după chipul și asemănarea noastră. Nu-i după identitatea noastră. Dar e după chipul și asemănarea. Și Dumnezeu tot nu-i creat. Nu după identitatea Lui, ci după chip și asemănare numai. Adică nu suntem identici cu El, dar avem chip și asemănarea Lui. Dar putem deveni, dezvoltându-ne, să devenim și identitate. Revenind la femei, ele sunt creatoare, adică nu creatoare, co-creatoare, ele nasc, dar creează și în inima lor. În funcție de ceea ce creează ele în inima lor, societatea evoluează într-un anume fel. Cum este astăzi? Cine v-a spus că femeia creează? În inima ei. În inima imaginației, în doar, da, să fie atentă ce creează acolo, tocmai asta o să smintească. Femeia nu e venită să creeze. Ea ar face bine măcar dacă ar păstra ceea ce este creat. Menirea ei. Exact, mama păstrătoare. Mama să îngrijească, ea nu trebuie să creeze copiii. Ea trebuie să-i păstreze măcar în viață. Apropo, astăzi sunt foarte multe femei care au avorturi spontane. Nu știu să păstreze nici asta. Ia gândiți-vă. Luați o mecanică, adică așa prosim telespectatorul. Bărbatul își rupe integritatea lui în timpul actului sexual și îi dă femeii 74-80 de variante de el însuși. Ovulul stă acolo, nu face nimic. O femeie adevărată stă pe un vârfun. Multe și așteaptă ca o armată întreagă, ciumpalaci, să urce la ea. E evident că ajunge acolo unul care este cel mai puternic. Și nu ajunge numai unul care este puternic, ci ajung direct vreo mai mulți. Adică, dacă ne uităm la microscop, o să vedem acolo că în jurul ovulului deja au ajuns 10, 15, 20 de spermatozoizi și toți încearcă să ciupească din diferite părți ale ovulului. Ea e mare așa, spermatozoidul e micuț pe lângă ea, ovulul. Dar ea nu stă nimic ca o femeie adevărată, ci este ca o regină, ea stă acolo. Și ce așteaptă? Să vină spermatozoizi. Au venit. După ce au venit, fiecare au avut contact, dar ea îl citește pe cel mai adaptat, pe cel care are cele mai bune calități
sau mai întregi sau mai complete din toți cei 12 care sunt acolo. Și lui ăla îi deschide drumul, nu penetrează ăsta ceva și intră cu forța, violent, cumva de fel acum. Nu, însă șovulul îi deschide o trecere și el pe acolo intră. Exact așa cum se cucereau cetățile în antichitate. De cele mai multe ori călugărițele deschideau noaptea poarta ca să intre dușmanul, ca să-și găsească și el o scoză. Foarte puține cetăți în antichitate au fost sparte așa cu barosul acolo. Și după asta se începe a întâmpla o serie întreagă de lucruri. Femeia este inconștientă, ea nu știe ce se întâmplă acolo. Că dacă ar ști, atunci ar putea participa la procesul creației. Ea nu trebuie să facă nimic decât să aștepte. Ce? Perioada. Dar să aștepte, că de aia spune o femeie deșteaptă. Așteaptă, adică. De așteaptă. Bărbatul nu poate să aștepte. El trebuie să producă. El trebuie să realizeze, el trebuie să incite, trebuie să provoace ca lucrurile să întâmple. O femeie nu trebuie să facă chestia, ea trebuie să stea ca un ovul și să aștepte. Dar înainte de asta ce? Să aibă magnetismul, ca toți spermatozoizii, toate dorințele, toate energiile, tot ce este universul ăsta să vrea să vină către ea. Există boli imunologice, mai ales la femei, din ce cauză? Sunt foarte multe, adică... Există la femei în ultima perioadă de timp o serie întreagă de boli care erau specifice numai bărbaților. Și a început să apară la bărbați o serie întreagă de boli care erau specifice numai femeilor. De ce oare? Îmblăm pe bălării și culegem păcate, adică greșeli, adică erori. Și erorile, greșelile sau păcatele se plătesc. Cu ce? Cu suferință. Plata pentru păcat în general este moartea, dar numai că moartea nu vine instantaneu, ci te lasă să acumulezi 100 de puncte, după care operație, după care să mai scoatem ceva din tine. Sunt din ce în ce mai multe operații în care boli în care la femeile se scoate uterul. Dar de ce? Dar și așa nu le folosești. Ele chiar așa se comportă, adică ele cred că au penis, se comportă atunci și trebuie la un semibărbat un uter. Da. Deci este important ca femeia asta să conștientizeze cine este ea. Nu numai să conștientizeze, că e procesul de conștientizare ușor, uite, poate chiar acum au conștientizat. În urma unei emisiuni respectiv. Poate o serie întreagă de femei chiar au conștientizat. Poate unele au stat pe gânduri, unele poate au, din discuția care am avut-o, recunoscându-se sau sincronizându-se cu informația respectivă, poate au dat și o lacrimă. Au conștientizat. Și mâine va pleca din nou la bancă pentru că are target. Deci trebuie să pună în aplicație ceva. Deci, nu e suficient să conștientizezi, trebuie să declanșezi o muncă interioară. Și acea muncă interioară, niciodată, la nicio femeie, cât nici la un bărbat, nu se va dezvolta dacă nu va începe să doară. Atât timp cât găsim instrumente să ne mai bandajăm puțin conștiința, să mai punem acolo cea, să mai astupăm așa ca pisica, să ne facem că nu a fost de fapt nimic, că n-am auzit. Eu am spus acolo în atol cu o doamnă la televizor ceva, a fost așa interesant. Dar nu e chiar așa, domnule, ne găsim repede o scuză. Lasă că... Mergem la serviciu, nu, că avem targetul, cine spune el acolo, auzi tu, domnule, feminitate, auzi tu, domnule, femeia... Dar ce are domnul ăsta cu noi, în general, misoginul naibii? Tocmai aia am cu voi, pentru că încă nu sunt gay. Când nu o să fiu gay, probabil nu o să mă interesează voi, feminin sau feminină, deloc. Dar tocmai de aia că mă interesează, din cauza că o iubesc, din cauza că țin la ea, din cauza că îi doresc binele și nu și încerc să o instruiesc sau să-i aduc informație sau lumină ca să nu mai rătăcească, singură se întoarcă pe matca ei. Da, dar asta e neplăcut. Și dacă e neplăcut, ele vor arunca cu pietre în oglindă. Tind să vă anunț că dacă o să faci asta în viitor, odată o să trebuie să arunci cu pietre și în soțul tău, iar mâine pe mine și în copilul tău și să-l umori inclusiv, pentru că și el va servi pentru tine cândva o oglindă. Apropo, asta chiar se întâmplă. E grav. Pe lângă cursurile de numerologie, aveți și cursuri unde... vin foarte multe femei și le vorbiți despre femei, feminitate. Da. Cum ați ajuns la aceste cursuri, la concluzia că trebuie să faceți aceste cursuri? Toți femeile către asta mi-au inspirat. N-aș fi făcut cursul ăsta niciodată dacă nu primeam așa numitele semne. Eu pot să zic despre mine orice, că sunt, nu știu ce, maestru. Asta zic eu despre mine. Până când nu va zice asta despre mine cineva, până atunci, eu despre mine pot spune orice. Dacă cineva va veni și va spune Anatol, tu ești un maestru, probabil asta sunt. Tu ai spus asta, nu eu. Dacă cineva vine și spune că este iluminat,
Probabil că sunt. Tu ai spus asta, n-am spus eu. Dacă cineva vine și spune, băi, Anatol, ești un mare fraier, sigur sunt și asta. Dar de ce sunt fraier? Că nu, zic că nu. Că din perspectiva ta, de unii privești lucrurile, poate că chiar așa este. Pentru că dacă eu eram în locul tău, eu făceam milioane cu ceea ce știi tu. Vezi? Că nu-i să fii în locul meu, să faci. Dar nici eu nu pot fi în locul tău. Și într-adevăr, din perspectiva unui om de afaceri, eu sunt un mare fraier. Dar și el are dreptate. Vedeți? Adică cineva trebuie să vină din afară să spună ce ești, cum ești. Nu vine, noi și eu sunt frumoasă și eu alta ca mine, chiar dacă cauți nu o să găsești, nu mă lești pe mine să spun eu chestia asta. Ce le învățați practic pe femei la acel curs? Ce le prezentați? Exact acele lucruri antice care stau la baza creației, la fundament. Adică lucrurile fundamentale feminine. Dacă o femeie în urma acelui curs, am foarte multe care pe urmă, în timpul cursului și după curs, mă urau. Și le spuneam de la bun început că scopul vostru, scopul întâlnirii noastre la cursul ăsta nu este să mă placeți sau să nu mă placeți. Puteți să-și mă urăți. Importanța plecați de aici cu o cunoaștere. Apoi, după un timp oricare, cele care mă urau mai mult devin cele mai fidele, spunem așa, și cei mai pasionate în direcția asta. De ce? Pentru că se duc și verifică. Și îți dau seama că tot ce le-am spus la curs este absolut adevărat și funcțional. Aplicând, le se modifică viața, le se modifică relația în cuplu, totul se reglează. Vin și mulțumesc unele după 2-3 ani de zile, altele după jumătate. Nu contează viteza asta, doar viteza cu care merg. Dar tot ele spun că, Anatol, dacă auzim cuvintele astea de la o femeie, ne uitam, dar cine bă, ești tu să ne investi o feminitate? Uite cum arăți, vine, vorbești tu nou despre feminitate. E, te naște, e ceva de felul ăsta. Cine ești tu, bă? Cine? Ce istorie, ce background? Și că femeile sunt foarte rele între ele. Dacă în acele lucruri profunde pe care numai femeile le știu și se întâlnesc cu un bărbat care le știu mai bine decât el, inclusiv toate trucurile, jocurile psihologice, toate capcanele, mrejele feminine pe care le au, armele, și eu le descriu și le arăt, sună mult mai dureros decât ți-ar spune femeie. Adică când o femeie îți spune că ești, nu știu, proastă, nu te superi, e proastă și legal. Dacă vine un bărbat și spune că ești proastă, diferența de potențial face să doară. Bine, dacă acel bărbat este bărbat. Dacă este un curs cam chirurgical, cumva. Dacă nu doare, înseamnă că nu le scoți zona de confort. Înseamnă că au venit să le spun în continuare prostii. Sunteți frumoase, sunteți speciale, altele ca voi nu există, nu au existat, nu există și nici nu trebuie, în felul ăsta nici nu trebuie. Așa. Avem nevoie de femei în viitor, dar de femei cu potențial magnetic extrem de puternic, cu lume interioară extrem de fină, sensibilă, adică cum dumne, femeia e barca, bărbatul e scufundătorul. Acum, el se duce riscându-și viața până în mijlocul, în fundul oceanului, ca să aducă femeie o perlă, ca să o facă fericită. Ăla se scufundă, și asta e perlă, asta lasă pe-o stă în barcă și el stă acasă, are grijă de copii, s-a scufundă nebuna. Asta, alt cuvânt nu avem. Nebună înseamnă că nu e altceva, ci că nu e bună. Adică e ca femeie, deja nu e bună, nu poate sta în barcă, e deja e bărbat. Dacă bărbat, tot nu e bună, că nu ajunge până la fund. Că ori vede ceva, apele se răcesc, presiunea crește, sunt tunică, este imediat din tuneric. Vrea să vină înapoi, perla așa și nu a mai agățat-o. Sau găsește, e ceva, inventează. Și chiar dacă ajunge până la fund, se urcă prea repede, de frică, are embolie, o e razna, vele chestii. Dom'le, nu vrei mai bine să lași pe bărbat să facă treaba lui de bărbat? Chiar dacă o face poate mai încet, poate mai nestrânge, pentru că o face de prima dată. Și făcând de prima dată, eu n-am fost veșnic soț. Am învățat să fac fel de fel de lucruri în timp ce eram căsătoriți. Apariția unei femei în viața ta îți aduce foarte multe avantaje, dar și foarte multe lucruri noi, inclusiv dezavantaje cumva. E o responsabilitate. E o responsabilitate în plus, care nu o aveai până atunci. Încep să apară tot felul de lucruri și nevoi și necesități noi, care tot până atunci nu aveai. Eu, fără ea, eu aveam nevoie 3 perechi de pantofi, 2 costume și nu știu ce cămași. Și asta era suficient. De când cu ea, observ că trebuie să muncesc mai mult ca să ne îmbrăcăm mai bine. Dar de fapt, numai ea. Că tu tot cam pe acolo rămâi, tot la aceleași nivel de necesități. Dar dacă o vezi pe ea fericită, atunci e magnetic, atunci ea sporește. Banii investiți în ea nu fac nimic altceva decât banii investiți într-o putere.
pentru o femeie, geanta care o poartă la ea acolo, o marcă, nu știu de care, nu e nimic altceva decât o armă împotriva tuturor celorlalte femei și un scut împotriva tuturor celorlalți bărbați. Adică îți crește valoarea, femeia te urcă, femeia te coboară. Într-un restaurant, ca exemplu, ea e îmbrăcată frumos, e fericită, te ține de braț, are o geantă scumpă, ceilalți bărbați când se uită, bă, nu știu cine o fie ăsta, dar nu oricine poți stăi lângă fata aia. Are băiatul ăla ceva, ori o are mare, cum să spunem, popor, ori e puternic, ori aici, are ceva. Bărbații știu lungul nasului, din cauza asta ei automat le-au ridicat pe tine mai sus, adică te-au făcut masculul șef de haită, să supun. Tu poți cu ei coordona, stăpâni, poți dirija, poți face afaceri cu ei, poți împărți informații și restul. Și în fața celorlalte femei este o armă, pentru că în momentul când o trate și cu gentuța ei, el arată, vedeți, fă, ce bărbat am eu? Și voi proastele, uitați-vă la voi, de ce n-aveți? Pentru că sunteți proaste, învățați de la ei, le pun la respect. Și acel moment, când face chestia asta, celelalte femei găsi vor vrea. Vor vrea și ele se împărtă și de la bărbată. Și atunci și femeile te adoră. Că vor și ele ce au a ta. Toți ceilalți bărbați când au văzut, cei mai îndrăzneți, adică fapt pe aia sunt mai îndrăzneți, sunt, se numesc băieței lui mama, aia din stat mă văd pe mine ca pe un tată și vor să iei puțin lapte de la mamă. Și atunci ce? Și ele și ei caută să se înfructe din fericirea lor, cuplul respectiv. Nefericitele vor să vină la bărbatul ăsta crezând că dacă o să facă sex cu el o să primească de la el ceva care o să o facă și pe ea să fie semeni sau la fel, sau poate chiar mai tare decât soția sau iubita ta, și bărbații căzuți îi caută să vină la ea, pe care deja o văd ca pe un fel de mamă, să le dăie puțin țiții, puțin dragoste, afecțiune, cum îmi dă mie, de sunt eu așa bine hrănit, strălucește părul, dinții, sunt asfuțiuți. Se alimentează, să-i hrănească. Ca să vină și ei, să devină și ei puternici. Și bărbații știu că sunt femeia, te urcă femeia, te coboară. Și dacă vede eu așa ridicat, înseamnă că ea, ce face? Cumva contribuie la creșterea mea. Cum contribuie? Că doar nu face nimic. Ea face munca nevăzută. Interesant, chiar așa am auzit toată de la, inclusiv, iubita mea. Spunea, eu fac munca nevăzută. Ce e mai important? Așa, îți dai seama chiar de la, dacă și glumă, spui, dar n-ai vrea să te plătesc cumva cu cadouri, cu bani, tot nevăzuți. Nu, asta trebuie să fie văzut, adică trebuie să-mi dai. Dar e adevărat, ea face munca, ce e mai importantă, energetica familiei, adică nevăzută. Ea atrage în familia noastră și succesul și ghinionul. Dacă ea e nefericită, orice bărbat începe să gândească de ce e nefericită. Înseamnă că nu sunt bun la par, înseamnă că nu sunt destul de bun, înseamnă că nu suntem de a fi iubit, exact procesul care l-ai avut odată cu mama. Înseamnă că ai găsit alt bărbat, ai schimbat prioritățile, te gândești la altul, nu mai ești mulțumită de mine. Și atunci ce faci? Încet, încet bărbatul ăla se castrează, nici nu mai îndrăznește să mai facă ceva, pentru că el simte fără de penis cumva, adică fără de putere, fără de nimic altceva, scade. Și la un moment dat ce face? Te-ai plictisit ca mama să te certe, să te critici în permanent și ai plecat. Fuge. Dacă am fugit de la mama, nu crezi că fugi de la tine? Mama, e lucru sfânt, am plecat de la ea ca să vin cu tine să fiu. Și dacă tu faci ca mama, exact toate ca mama, nu crezi că fugi de la tine? Încă o dată. Eu nu mă tem să încep de la zero, nici un bărbat nu se teme să începe de la zero, încă o dată. De ei nu se tem atât de mult de viitor. Femeile temându-se de viitor, el încearcă să-și rezolve problemele prin intermediul unui bărbat. Da, așa trebuie și să fie, dar să o facă profesionist, în conformitate, nu din păcat în păcat, adică din greșeală în greșeală. Trebuie crezând. Școală, trebuie să învețe. Evident că trebuie școală. Dar școala respectivă, degeaba o ducem la 20 de ani când e deja dat sistemul moral, sistemul psihoenergetic peste cap cu totul și când îi vorbești de lucruri sfinte, e deja sfârâie. Te atacă. Asta trebuie spus atunci când copilul încă e curat. Trebuie învățat școala respectivă, trebuie făcut acolo, din clasa a șasea, în sus. Că dacă le explici foarte bine partea ezoterică a lucrurilor, noi ce învățăm la școală? Trebuie să folosesc prezervativ. Nu, ok, gata, am învățat, putem să începem? La 12, la cât adună? Începem, deja știm. Grav. Dar dacă eu înțeleg chestia asta, eu, care nu sunt în Ministerul Educației, eu cred că cei din Ministerul Educației trebuie să înțeleagă lucrurile astea și mai adânc, și mai profund. Și de ce nu le fac? Din comunitate, de muncă. Ordinea intenției,
ori din prostie. Da, amândouă sunt păcate. Și dacă sunt păcate, înseamnă că se plătesc cu suferință. Și ca drept urmare o să le plătim cu suferință nu cei din ministerul, că și ei au copii acasă și fac la fel, ci vom plăti ca neam întregime. Ca nație. Ca nație, evident. Pentru că suntem într-o zi specială de 1 martie, la final am să vă rog să dăruiți ceva din suflet femeilor care ne privesc și care ne ascultă. E greu să-i dăruiești, mai ales din suflet, adică din partea unui bărbat, ceea... Știi cum? Gândiți-vă, orice bărbat în sufletul lui e un balon așa, înflat. Spunem cu o atmosferă. Și sufletul oricărei femei e un balon înflat cu 12 atmosfere. Ei încearcă să le pui așa și să vedem cum o să reușești de la o atmosferă să bagi acolo totuși ceva în plus. N-are nevoie femeia de ceva sufletesc. Are ea destul de multe acolo și probleme și fel de chestii. Ea are nevoie de o simplă floare, ceva fizic și material, pentru că ea trăiește pe orizontală. O inelușă. O floricică, un ruj care nu te pricepe la ele. O atenție materială. Bărbatul are invers, nu are nevoie de ceva material, are nevoie de ceva sufletesc, pentru că el e slab acolo. Dar femeia nu e puțin slabă. Ea poate fi și înger și demon în interiorul ei. Așa și este, ați văzut-o, la Halloween Day, unde vedem acolo, femeia cu o fluturaș, cu arepioare, femeia înger și femeia cu corniță, îmbrăcată toată în roșu. Adică femeia pasiune, femeia carnală, adică drăgușorul și înger și demon în același timp. Ce se-i dorește de sufletul unei femei? Știu ele mai bine toate păcatele lor. Ce pot numai să le recomand din tot sufletul? Este în ziua asta în care specialitatea ei, adică faptul că este specială, este numai pentru că e 8 martie și că e o convenție socială că astăzi e ziua cui? Mamelor. Mamelor, dar nu așa luat toate, nu, eu așa știu, ziua de 8 martie, ziua mamelor, nu? Da. Nu oricărei purtătoare de vagin. Este, adică, nu piții, nu puștoaiecele, clasa 8-a, ziua femeilor, nu știu ce acolo, sau nu, ziua mamelor, internațională. Hai să spunem și ziua femeilor. Atunci să sărbătorim femeia. Care femeie? Femeia mag, femeia vrăjitoare, sau pur și simplu femeiuștele. Așa, femeiuște. Fetele mari, e altceva. Adolescenta e altceva, fetița e altceva. Adică nu e ziua fetiților, nu e ziua adolescentilor, nu e ziua fetelor mari, e ziua femeilor. Asta e a patrulea ciclu de dezvoltare. Nouă ori patru, asta înseamnă că nouă ori patru e șase. Înseamnă că de la 36 minus 9, asta înseamnă 27. De la 27 de ani. Numai ziua femeie. Dacă ar fi ziua femeilor, adică numai acelor care au de la 27 de ani până la 36. Ele sunt în faza de evoluție și dezvoltarea a ceea ce în ea se numește dezvoltarea femeii în ea. Apoi de la 36 mai departe e femeia vrăjitoare. Adică aici este femeia, apoi femeia mag, sunt etape de evoluție. Nu orice femeie, gata, are vagin, deci e femeie. Cum și la bărbat, are penis, gata, e bărbat. E băiețel din tăi. Dacă ajunge băiețel, că între 9 ani de zile, mama asta putea să dezvolte din el mai mult semi-băiețel și semi-fetiță. Pseudo. Deși are purtător de penis. Apoi, adolescent. Apoi, următorul 9 ani, adolescentul se dezvoltă în ce se numește flăcău. Fată mare, flăcău. Apoi, următoarea, bărbat. Apoi, bărbatul vrăjitor. Apoi, bărbatul mag. Apoi, unii n-ajung la aceste faze din. Și atunci, ce sărbătorim noi? Eu recomand numai femeilor ce în timpul ăsta, în viața asta, am venit să ne dumerim în raport cu creația, să ne cunoaștem pe noi înșine mai mult decât cunoaștem calculatorul, structura socială, parlamentul, organizarea și nu știu, astea trebuie să le știm, dar trebuie să ne dedicăm pentru asta o viață. Când cunoașterea interioară, cunoașterea mecanismelor care ne împlinește, care ne dezvoltă, care ne transformă, care pur și simplu ne face pe noi să fim tot oameni, dar nu mai suntem făcuți din bioni, adică din biologici, ci începem să fim ceva mai fin, ceva din ce, adică tot fizic arătăm așa, dar nu știu cum, spațiul intercelular e mai mare, adică și celulele nu mai sunt, adică ne transformăm. Așa.
Și le recomand în tot sufletul femeilor să depună efort pentru a se cunoaște pe ele ca principiu feminin, ca forță magnetică, ca fiici ale naturii, ca magie în general, a învăța cum poate realiza lucruri neluptând, adică poate dobândi lucruri fără ca să realizeze ceva. Bărbatul e cu realizările și el de în cauza să va mândri chiar și cu faptul că a avut 100 de femei în cursul vieții. E o realizare. Asta, în schimb, femeile nu sunt cu realizările. Pe natura lor interioară, care le face să mențină axate, echilibrate, centrate, nu realizările, adică nu ceea ce faci în jurul căsei, ce este. Ești o bună mamă, ești o bună soție, ești soția mea, ești iubita mea, ești zitatea mea, tu ești și îngerul meu și demonul meu, adică ce ești, nu ce ai realizat. După un timp, oricare femeie care realizează cel mai multe lucruri se transformă în bărbat. Și e nemulțumită total de realizările, că de ce nu împlinești? Ea are multe realizări și poate arăta, uite, asta am construit eu, asta am făcut eu, asta eu, asta eu, asta eu, asta eu, dar nu într-o egoală. Și se teme de ea însăși și de goliciunea sa interioară, se teme chiar de a sta cu ea însăși. De ea are nevoie tot timpul să fie cineva cu ea. Mi-e frică, nu pot, mi-e frică să dorm singurică. Dar de ce ți-e frică? Te temi de tine cumva? Adică ai nevoie cineva să vină să te susțină, să te acopere golul tău din interior? Adică ai nevoie de o cârjă? Adică ai nevoie de o proteză? Și ai găsit proteza asta într-un bărbat? Și de aici a doua mea jumătate? Nu, niciun bărbat puternic nu va căuta o a doua jumătate, pentru că el e complet. Va căuta o altă ființă completă, nu a doua jumătate. Așa. Da, ele... Știi, amândouă și bărbatul și femeia sunt puse pe aceeași axă a creației. Dar mâna stângă e completă, ea de la sine și mâna dreaptă, bărbatul e complet de la ea singur. Ei întâlnindu-se pot face așa. Dacă mai ales și ea se crede că e bărbat. Și apropo, puteți să faceți experimentul ăsta acasă. Oricât de bărbat consideră-te, hai să ne lovim o dată așa cu oricare bărbat, chiar și cu băiețelul tău de 9 ani, 10 ani, loviți-o odată așa, pumn în pumn. Voi să vezi că băiețelul s-ar putea să-i placă, dar pe tine este doar. Vă mulțumim pentru participare, celor care ne-au privit până acum pentru atenție și le dorim multă bucurie. Și eu vă doresc mult succes prin viață și o mai profundă cunoaștere de sine, o mai mare înarepare, o mai mare aprindere spre cunoaștere și dezvoltare spirituală, spunem așa. Mulțumesc.